Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da! Boom, baby! Suntem live! We are so back! Seara de cripto, episodul 48 din sezonul 8. Magie, vrăjitorie, corecția pe cripto este aici la datorie. Ce corecție am avut? Un mare dump pe cripto. S-a dus Bitcoin la zero. N-a fost niciun mare dump, cel puțin nu momentan. Bitcoin undeva pe la 113.990, iar Ethereum tot peste 4.000, chiar dacă urșii, balenele, exchange-urile,
Toată lumea vrea să o ducă sub 4.000, să mai scape un pic de retail înainte de următoarea urcare. Pare că are magnet acolo la zona aia de 4.000 și pare că nu poate momentan să spargă regiunea respectivă și să meargă mai jos, nu știu, în targeturile pe care urșii le-au avut pentru septembrie, 3.500, 3.600 sau chiar sub regiunea respectivă. Vom discuta desigur în acest live dacă lucrurile arată bine pentru perioada viitoare sau nu, după cum vedeți titlul aici, ce nu ia nimeni în calcul și poate răsturna piețele financiare. Sunt câteva chestii un pic acolo ciudate, un pic de red flag, mai ales pentru octombrie, deoarece toată lumea se așteaptă ca octombrie să fie o lună incredibil de bullish, nu? Deoarece istoric Q4, ultimul quarter, este foarte bullish și inclusiv urșii ne spun că Q4 o să bubuie. Nu știu, discutăm imediat și analizăm ce se poate întâmpla. Am făcut ieri update pe canal pentru membrii, dar și pentru cei din Patreon și ziceam că cel mai probabil piața va avea un bounce astăzi, urmărind corecția de luni, marți, ok. Am zis că piața probabil va avea un bounce astăzi. Pare că Bitcoin are acel bounce, adică acea urcare, 114.000, Ethereum foarte slab. Spre deosebire de Ethereum, unele altcoin-uri se țin extraordinar de bine și asta poate să fie un semnal bun. Acum, nu toate, dar unele dintre ele, inclusiv astăzi, se țin mai bine decât Ethereum. Vom discuta despre toate astea în acest live și dacă în perioada viitoare piețele vor urca sau vor corecta și care sunt scenariile și ce cred eu. Desigur că se va întâmpla pentru perioada viitoare. Nu mai păstrez ideea că vom merge spre un nou maxim istoric sau s-a terminat aici bull market-ul, ne facem bagajele și am plecat și gata, urși ori să aibă dreptate că vine un bear market și apoi iarăși lucrurile corectează până la 70-80%. Deja mulți și-au făcut bagajele și deja au plecat. Asta poate să fie cât de bine. Aveți și voi un pull aici sus și dacă sunteți pe acest live, dacă vrem să-l ducem puternic în algoritm, așa merge YouTube-ul, ce să-i facem? Apăsați puternic butonul de like și dați și share prietenilor sau dacă mai sunteți prin grupuri de finance, da, și vi se permite să dați linkurile respective, o puteți face și eu apreciez foarte puternic. Vom sta astăzi, avem multe subiecte, de la Donald Trump, de la CZ, care s-a întors, da, destul de activ. Înainte nu mai era atât de activ, știm foarte bine că a fost și în pușcărie o perioadă, da, a stat un pic la mititica, acum pare că s-a întors și nu numai că s-a întors, a pus gând rău Hyperliquid. Oricum a vrut să-l mai dărâme la un moment dat, dacă țineți minte când a picat atunci la $10. Acum pare că a luat calea cea dreaptă, nu de business, adică se duce în spatele unui proiect Aster, care Aster a urcat foarte puternic și în continuare pare să fie undervalued, dar vom discuta imediat. Acum nu înseamnă că trebuie să intrăm imediat în Aster. O să discutăm imediat anumite zone pentru el, dar având în vedere că cel mai bogat om din cripto, CZ, este în spatele acestui proiect, el e foarte posibil să meargă destul de sus, ok? Acum vom discuta care sunt lucrurile posibile pentru Aster și pentru Hyperliquid, de ce Hyperliquid cumva încetinește în momentul de față și vom face comparația între cele două să discutăm ce se întâmplă. Da, CZ s-a întors, cel mai bogat om din cripto, miliarde și miliarde de dolari CZ, care, apropo, mă și urmărește pe Twitter și știți foarte bine de atunci când am cumpărat acele pizza, 10.000 de pizza cu un Bitcoin. E un om care a avut foarte multe lucruri bune pentru cripto, eu zic că mai multe bune decât rele, dar nimeni nu este perfect, ok? Vom discuta imediat despre asta, am zis că vom discuta, uite, Bitcoin pompează, vezi, îi place când suntem live, poate ar trebui să o facem mai des, nu? Ar trebui, așa zic, ar trebui. Vă las pe voi pe chat, comentați, lăsați comentarii. Live-ul ăsta clar că vom discuta și despre subiectele pe care eu vreau să le discutăm aici, dar dacă aveți și voi subiecte și nu le-am discutat, puteți lăsa pe chat și le discutăm, da? Le discutăm, deoarece nu este doar live-ul meu, este și live-ul vostru. Dacă aveți un subiect bun, vom trece prin piețe financiare, prin economie, macroeconomie, geopolitică, poate și ceva politică, cu toate că la nivel politic în România momentan lucrurile sunt acolo pe unde le-am lăsat, cu câteva nuanțe, poate
poate, dacă avem timp le vom discuta, poate nu. Rămâne de văzut, depinde ce vrea și chat-ul, nu? Că dacă chat-ul nu vrea politică, nu discutăm despre politică, ok? Dacă lumea zice nu, ne ținem pe piețe oricum, ținem mai bine pe piețe financiare. Bun, deci asta s-a întors CZ, s-a întors destul de activ, omul a zis, bă, dacă nu este altcoin season, deoarece retail-ul pare că e inexistent momentan, cel puțin cel nou, cel vechi este, cel puțin cel nou nu este deloc momentan prezent în sfera de criptomonede, cu toate că am avut hype pe aici, pe acolo. Nu este acel hype, a zis CZ-ul, bă, hai că fac eu hype și a venit cu acest Aster, da, din spate, care a băgat destul de mult și asta se vede în lichiditățile de pe Aster, care este un DEX similar cu Hyperliquid sau o încercare între DEX și CEX la nivel de cum tranzacționezi, da, între cele două, că ai o experiență mai bună decât pe alte DEX-uri, să zicem așa, adică exchange-uri descentralizate pentru cei mai noi, să zicem, care se uită pe acest canal de YouTube sau care sunt mai noi în sfera de criptomonede, sunt exchange-uri centralizate cum e Binance și descentralizate cum e Hyperliquid, Aster și altele, da? din sfera asta. Dar a băgat foarte multă lichiditate acolo, nu știu neapărat dacă market makerii din Binance au băgat ceva lichiditate sau nu, este foarte probabil, dar câteva miliarde bune s-au tranzacționat în Aster în perioada asta, da? De când proiectul a devenit unul viabil. Clar că este la început, nu știm neapărat unde se vor duce lucrurile, e clar că o porțiune mică de oameni controlează tot acel supply de la Aster, asta poate să fie și bine și rău. Uite, ne uităm la BNB, care BNB-ul s-a ținut extrem de bine pe bear market și da, și acolo Binance controlează o mare parte din supply, dar Binance n-a avut nevoie să vândă și dacă n-a avut nevoie să vândă, s-a văzut și asta când Binance și BNB au urcat peste zona de $1000, da? Deci poate să fie și o parte bună și o parte rea, depinde cine controlează și dacă vrea să vândă sau nu. Dar asta e partea negativă în ceea ce înseamnă acest Aster. Pe de altă parte și la Hyperliquid vin foarte multe deblocări în noiembrie, că de asta s-a întâmplat asta acum, deoarece mulți investitori au început să vândă. Da? Arthur Hayes, care a zis, domnule, face Hyperliquid 115x%, așa a zis că o să facă Hyperliquid, la o lună distanță a vândut aproape tot ce a luat din Hyperliquid, spunând că da, în continuare crede că o să facă foarte bine acest Hyperliquid, da, că o să meargă foarte sus, dar acele deblocări sunt destul de mari. Iar faptul că ei reinvestesc din faptul că fac profit și au profitabilitate și reinvestesc în token nu este suficient. Este doar undeva la 17% din selling pressure-ul care ar veni. Cu un Hyperliquid pe la $54-55 ar fi undeva la 11,2 miliarde de dolari în potențial selling pressure începând din noiembrie când se vor face acele deblocări. Okay? Și de asta a venit acest Aster, care are doar vreo 20% și el în circulație, deci nu are tot tokenul în circulație în momentul de față. Vom discuta mai pe îndelete când vom ajunge să vedem cum performează cele două și de ce cred că Aster probabil încă mai are spațiu de manevră în perioada viitoare, deoarece se vrea cât mai aproape de Hyperliquid. Asterul cred că e pe 35 momentan sau ceva de genul ăsta, iar Hyperliquid e pe 11. Deci, din nou, distanța dintre cele două este destul de mare în momentul de față și e destul de bazat, având în vedere că are pe CZ în spate. Bun. Asta se mai întâmplă pe sfera pe cripto, pe sfera de criptomonede se mai întâmplă că vom avea de un nou IPO, cei de la Tether, vedem ce valoare vor avea în momentul când se vor lista, vreo 500 de miliarde, cam pe acolo ar fi, dar discutăm și despre asta doar ce este important. Am avut Circle care s-a dus public și se tranzacționează, urmează să vedem ce se întâmplă și cu Tether. Aici e destul de clar că aceste monede stabile sunt aici să rămână și vor rămâne și e primul killer app, dacă e să o luăm așa, din sfera de criptomonede. Prima aplicație dată de cripto care merge. Clar că e și acolo o chestie, nu? Că am vrut să scăpăm de dolari, de fiat și acum tot monedă stabilă ajungem. Tot la zona aia ajungem. Cripto trebuie să fie mai mult de atât, iar zona de DeFi trebuie să fie un pic mai extinsă de atât. Da, vin și astea cu timpul. Nu se face nimic peste noapte, ok? Avem nevoie de infrastructură. Infrastructura pare că este acolo. Acum avem nevoie și de multe aplicații care pot veni din spate, din zona asta de
de DeFi, nu? Din zona de DeFi. Dar și asta mi se pare destul de important. Lucrurile arată destul de bine, știi, la nivel de știri, la nivel de preț mai slab, cu toate că bursa americană a făcut un nou maxim istoric. Vă ziceam după FOMC atunci că din punctul meu de vedere vom vedea all-time high peste all-time high peste all-time high, ceea ce pe bursa americană s-a întâmplat. Caz interesant că pe cripto nu. Acum poți să faci caz de manipulări stânga, manipulări dreapta, manipulări se fac și în sus și în jos. Asta a fost reacția prețului în ceea ce înseamnă cripto, adică a fost în jos spre deosebire de bursă care a mers în sus și avem o mică decuplare între cele două. Am mai avut cazuri de genul ăsta de mai multe ori în istoria cripto și în istoria bursei americane. Erau perioade, dacă țineți minte, mai ales în 2024, când bursa americană mergea în sus, iar criptomonedele noastre mergeau în jos sau Bitcoin și ne întrebam, wow, ce am făcut să merităm asta, dacă țineți minte atunci. A fost o perioadă de câteva luni de zile în care lucrurile au mers așa. Ulterior, cripto a revenit și Bitcoin a revenit și s-a dus după bursa americană, adică indicele S&P 500 sau dacă te referi la Nasdaq sau dacă te referi la acțiuni în general, nu? Ca să o facem mai simplă, la bursa americană. Momentan avem un mic dezechilibru. Astăzi totuși pare că avem ceva verde pe cripto și ceva roșu pe bursa americană, cel puțin în ultima oră când m-am uitat. Cumva s-a inversat un pic situația, da? E foarte posibil cripto să fi corectat un pic înainte față de bursa americană, ceea ce s-a mai întâmplat și în trecut. În trecut, țineți minte, inclusiv anul ăsta, Ethereum corecta puternic, corecta de nicăieri, adică veneau niște corecții pe Ethereum prin care am trecut aici împreună, deoarece suntem și la bine și la rău, știi, adică nu fug nicăieri în momentele grele, chiar sunt aici de mai multe ori în momentele grele decât în momentele bune. Consider că în momentele bune știi să vă drămuiți și singuri, să zicem, cu toate că și atunci ai nevoie poate de o direcție sau de o opinie sau de a discuta despre piețele financiare, dar în momentele dificile mi se pare mai important să fie acolo, să analizezi piețele financiare decât în momentele pozitive, da? Și am făcut asta și în momentele pozitive, dar mai ales în momentele negative de anul ăsta, care au fost nenumărate, sau în ultimii 5 ani aici pe YouTube, acest canal, nenumărate momente dificile. Cred că am trecut cu brio prin multe momente dificile împreună aici și asta a sudat foarte mult comunitatea, asta este clar, ok? Adică a sudat foarte mult, mai ales în momentele alea. Clar că au fost și momente dificile, nu? Unii nemulțumiți, unii mai puțin, unii mai mult, unii mai mulțumiți, unii mai puțin nemulțumiți. N-ai cum pentru toată lumea, deoarece piețele financiare nu toată lumea poate în final, să zicem, să aibă un câștig. Deoarece dacă s-ar fi întâmplat asta, dacă toată lumea ar fi avut un câștig, nu ai mai fi putut avea profitabilitate din piețele financiare. De unde vine, să zicem, în final dacă tu o să faci profitabilitate sau nu? Primul și în primul lucru știți foarte bine care este, să vă cunoașteți pe voi, să vă cunoașteți riscul. Riscul vostru e foarte important să-l cunoașteți și apoi o drămuire bună a portofoliului, da, pe care poți să-l formezi. Dacă ai un risc foarte ridicat, poți să stai doar pe asiturile foarte ridicate cu risc. Dacă nu, n-ai ce căuta acolo și trebuie să-ți formezi cât de cât un portofoliu echilibrat. Am mai discutat despre toate astea, dar asta în final face diferența și v-am zis asta de la început, day one. Day one, ok? V-am zis chestia asta. Clar că mulți vor să-și asume foarte multe riscuri, da? Și să facă foarte mult gain, adică să facă foarte multe câștiguri, dar pe urmă când riscul vine și dă peste ei ca un tren, zic că n-au vrut de fapt să-și asume acel risc. N-ai cum. Fără un risc ridicat ca să faci un profit foarte ridicat e foarte complicat. Da? Bun. Deci am trecut prin multe, mai ales la începutul anului, atunci când lucrurile arătau negativ, dar revenind la paralela cu bursa, și atunci Ethereum a corectat foarte, foarte puternic. Țineți minte, înainte de bursă și apoi și bursa a corectat foarte puternic. Suntem în cazul ăla în care deja piața de cripto a corectat și urmează bursa mai masiv? Nu cred neapărat. Bursa corectează un pic astăzi, dar corectează dintr-un all-time high, adică e o corecție normală. La fel și pe cripto. Mulți zic a venit crash-ul. Unde? Nu e crash. Cred că mulți poate au uitat ce înseamnă un crash în criptomonede când Bitcoin pica 30-40% într-o zi. Alea sunt crash-uri interesante în ceea ce înseamnă cripto, sau Ethereum pica 15-20-25% într-o zi. Alea sunt crash-uri relevante, să zicem, în ceea ce înseamnă cripto. Asta se numește corecție și este o corecție normală într-un trend ascendent. Asta ca să înțeleagă, ok? Trendul în continuare este prietenul tău până când nu mai este prietenul tău. Momentan este prietenul tău, mai ales dacă ești long, adică long pe
spot. Dacă ești pe spot, tot long ești în momentul de față, momentan trendul este prietenul tău. Acum depinde și ce deții. Dacă deții big caps, capitalizări mari, care au performat cât de cât, trendul este prietenul tău. Dacă deții capitalizări mai mici, momentan trendul n-a fost prietenul tău până acum, dar văd același scenariu pe care l-am văzut și la ETH când era pe la 1300-1500, destul de mult hate în ceea ce privesc unele altcoin-uri cu capitalizare mai medie sau mai mică în momentul de față. Multe grafice nu arată rău. O să ne uităm imediat pe ele, în continuare nu arată rău în ceea ce înseamnă o posibilă urcare și pentru ele la un moment dat în timp. Vom discuta despre asta, vom sta aici vreo 3 ore ca de fiecare dată, întrebările voastre le aștept pe chat, da? Numele meu ar trebui să-l știți deja, dacă nu știți, poate sunteți privitor nou, Daniel Niță, mi-ar plăcea să dați și subscribe dacă ați ajuns pe acest live. Live-urile pe YouTube nu prea se fac de obicei pentru că algoritmul nu le împinge, sperăm poate la un moment dat să mai schimbe și algoritmul respectiv, da, vedeți că numărul de subscriberi nu crește mai deloc pentru că live-urile nu sunt neapărat împinse, dar asta nu mă deranjează pentru că eu nu fac asta pentru subscriber. Aș vrea mai mulți subscriber? Desigur. Dacă nu vin, nu e niciun fel de problemă. Mie îmi place acest tip de format și o să merg cu el mai departe. Mai fac și videouri când mai am timp să le fac și pe ele. Vreau să vă zic că vă apreciez foarte puternic. Cred că, după cum ziceam, mare parte din comunitate a crescut foarte mult, inclusiv eu în ultima perioadă. Am învățat, am greșit, ne-am ridicat, am sărbătorit când era cazul de sărbătorit. Bine ați venit în piețele financiare. Un roller coaster pentru unii, o viață mai ușoară pentru alții. Depinde cum îți faci lucrurile și cum îți place. Unul le place să fie roller coaster și le place adrenalina. Altora nu le place adrenalina și le place să fie mai echilibrat și să facă și poate profitabilitate din acest spațiu financiar. Bun, nu ne lăsăm până la capăt, zice Florin aici. Uite, citești ceva comentarii. Nu discutăm doar despre asta, deci discutăm despre partea de piețe financiare, vom discuta și despre aur, care a făcut din nou un maxim istoric. Și am teoria despre aur. Eu cred că Statele Unite vor vinde aur în perioada viitoare. Asta e un bet pe care l-am. Acum nu știu dacă va fi aici sau undeva când aurul, dacă va atinge vreodată 4.000, rămâne de văzut. E foarte posibil să facă asta și e foarte posibil ca chestia aia de care nu ia în calcul nimeni la nivel pozitiv, că avem și negativ, ar fi în sfârșit o rezervă de Bitcoin. Acum nu știm dacă vor vinde o parte din aur și vor face Bitcoin. Dacă eu aș fi guvernul american, care acum guvernul american merge ca o corporație, deoarece Donald Trump este la conducere. Ai văzut aurul, l-ai lăsat după vreo 10 ani de zile în care l-ai suprimat. Căutați băncile americane care au suprimat prețul aurului timp de 10 ani de zile în care mulți cumpărau aur, nu? Că auzeau și ei din stânga și în dreapta, auzeau pe Peter Schiff sau auzeau pe alții, aur. Au cumpărat aur 10 ani de zile, nu s-a întâmplat nimic cu prețul pentru că băncile le-au suprimat prețul și l-au shortat în continuu. Acum deodată s-a oprit din shortat după ce a venit Donald Trump, după ce au văzut cât aur au, că n-a fost întâmplător faptul că s-au dus să vadă la Fort Knox acolo cât aur există în rezerva Statelor Unite. Când au văzut cât aur au zis, avem atât aur, dar prețul e cam mic. De ce este prețul cam mic? Ok? Bun, și n-au mai shortat, a dus prețul foarte puternic. Acum și celelalte state au aur, n-are doar Statele Unite aur, au și celelalte state, au și început să cumpere și alte state, inclusiv Rusia, inclusiv China, știm foarte bine. Dar asta s-a mai întâmplat și în trecut, iar prețul aurului nu se ducea nicăieri, deoarece era foarte multă hârtie de aur care se tranzacționa față de spot, da? Față de aurul propriu zis, de asta nu urca. Ok, de asta nu urca. Și i-au dat drumul momentan, teoria mea că i-au dat drumul pentru că au văzut că au destul. Și dacă ești businessman, zici ok, avem atât de mult aur, păi cum ne plătim datoria aia? Păi întâi ducem aurul la stele, merge, să duce, face. Din punctul meu de vedere nu e doar că am avut conflicte globale, nu e doar de asta crește aurul, am mai avut și în trecut și aurul n-a crescut neapărat în felul ăsta, ok? Și aia o cauzalitate a faptului că crește aurul în momentul de față și aceste incertitudini planetare, globale în momentul de față în care ne aflăm. Dar nu asta, mai avut și în trecut, da? E faptul că băieții nu l-au mai shortat, asta e destul de clar. Băieții aia, știi, din sistemul financiar american.
și aurul a urcat. Acum, îți dai seama, când aurul va urca foarte puternic, e foarte probabil ca tu, ca businessman, să zici, băi, avem nu știu câte trilioane în aur, n-ar fi mai bine să vindem și noi o parte din el? Ba da, îți dai seama. Și atunci în ce mai putea pune? Păi mai e Bitcoin-ul ăsta, nu faci și noi o rezervă acolo ca să facem același lucru, să ducem prețul în sus, având în vedere că Statele Unite are printre cele mai mari rezerve de aur. Nemții au vândut tot, ei au vândut tot, are printre cele mai mari rezerve în momentul de față de Bitcoin. La asta mă refeream, de Bitcoin, da? Nu ducem și pe ăla prețul în sus și pe urmă îl vindem și pe ăla? Păi, cel mai probabil așa se va și întâmpla, din punctul meu de vedere, în ceea ce înseamnă și Bitcoin și aur și așa, cum ne zicea ăla, nu știu, nu Lavrov, cineva din partea Rusiei, că domnule, folosesc criptomonede pentru a-și plăti datoria externă. E foarte probabil. Nu numai criptomonedele, ci și aurul. Cred că și aurul era în sfera asta. Deci, mulți au interpretat greșit ce au zis ăia. Da, folosesc, dar vezi, au suprimat prețul atât, acum mai dau drumul. Dau drumul la preț, adică se duce în sus. Da? Asta mulți, să zicem, n-au gândit la situația. Adică cum mă plătesc aia? Păi întâi trebuie să urce și prețul ca să poată să aibă un anumit nivel. Okay? Și au zis, care sunt aseturile cu cea mai mare încredere? Dolarul? Păi dolarul nu, că nu vrem să fie puternic. Ce avem? Păi, avem stocks. Mai avem stocks. Ați văzut că nici aia nu e întâmplătoare, ceea ce înseamnă că guvernul american nu știa poziții în AMD. Ceea ce se întâmplă, adică mai pe nicăieri. De ce? Nu e nimic întâmplător acolo. Încearcă să facă bula, încearcă să ducă prețurile la ce dețin ei, guvernul american, foarte sus, ca la un moment dat să poată să iasă din datoria asta mare, de 36-37 de trilioane cât are în momentul de față, ok, Statele Unite. Nu e întâmplător ce se întâmplă. Trump are mulți advisori buni, mai ales pe partea economică, dar și pe partea de business. Partea de business e destul de forță. Plus că au venit toți, ați văzut, au pupat, că îi plăcea de Trump, că nu îi plăcea de Trump, pupa inelul. Apropo de Trump acum ați văzut că a făcut schimbarea de la a-l pupa pe Putin, a zis că e dezamăgit de Putin. Iar unii de în România nu le dăm numele Simion, nu le dăm numele, au uitat, să zicem, să privească acest aspect și o țin pe aia pe lor, adică n-au primit bilețelul. Bă, vezi că Trump nu mai e acolo lângă Rusia sau nu mai e nici la modul în care cu rușii să, hai că poate ne înțelegem, că poate facem, că poate dregem, ok? Și a dat un tweet despre Moldova. Nu-i pasă de Moldova în momentul de față lui Trump. N-are nicio treabă. Ce, Moldova, că nu știu ce, că se fraudează, că fraudează Maia Sandu, că fraudează... N-are nicio treabă Trump în momentul de față, nu-i mai pasă absolut deloc de ce se întâmplă aici, plus că nu-i mai place de Putin acum, ok, și asta trebuie să înțeleagă toți. Eu v-am mai zis, Trump nu e naționalistul ăla pe care voi îl credeți, este om de business, este o diferență și ăștia se schimbă de cum bat vântul, ok? Cum bate vântul și cum le place, așa se schimbă. Azi e naționalist, mâine ați mai văzut și în România la cineva care începe cu litera G, ați văzut. E naționalist, nu mai e naționalist, e cu om de business. Deci când ești om de business, ok, înțelegi toate treburile astea, el e și om de business, semi-politician în sfera asta. Dar s-a schimbat și ăștia din România, naționaliștii din România, suveraniști, n-au primit bilețelul, că Trump s-a schimbat. Băi, până ajunge la ei, îți dai seama că o iau pe altă treabă. Ați văzut că acum e chestia asta cu Rusia și Ucraina. Eu v-am zis, dacă în 2 luni nu se rezolvă, e foarte probabil ca chestia asta să escaladeze. Și dacă ne uităm la titlu, ce nu ia nimeni în calcul și poate răstuna piețele financiare în octombrie-noiembrie, ca Black Swan, asta ar fi. Ați văzut dronele care zboară peste teritoriul României, peste teritoriul Ucrainei, asta știam deja, Poloniei, Estoniei, Suediei, asta nu sunt întâmplătoare, sunt șicane pe care Putin le face. Acum, am mai zis, nu știm dacă sunt neapărat doar din partea lui Putin sau e ceva din altă zonă, dar dacă le luăm per se, adică per date, sunt parte din zona lui Putin. Okay? Acum Trump a zis că nu mai poate să ducă războiul Rusia mai mult după ce în trecut zicea că Rusia câștigă, face, acum a întors-o și pe aia că Ucraina ar putea să-și ia toate teritoriile înapoi. Deci Trump, țineți cont, de la a veni cu a da teritorii Rusiei, s-a întors la cealaltă extremă imediat, că așa face, s-a întors la cealaltă extremă imediat și a zis, păi dacă vrea Ucraina așa și teritoriile înapoi și poate și Rusia o ia.
Deci da, a zis Trump în continuare că va da arme lui NATO, iar plătitorii de taxe americani vor plăti în continuare taxe, care taxele astea vor duce în armament. Nu, îi convine lui Trump, dar acel armament va fi plătit de Uniunea Europeană. Deci oricum o dai, tot Uniunea Europeană este în groapă. E în groapă. A fost Macron prin New York să se întâlnească cu Trump, o să ne uităm și la imagini un pic mai târziu. Era pe acolo, nu-i dădea oia drumul să treacă la pod. Probabil a sunat Trump și a zis, ia ține-l un pic pe Macron, ține-l un pic acolo, bagă la colț, bagă-l un pic, ține-l un pic la colț, să-i arăt cine e șeful. Da. Apoi probabil Macron s-a supărat și el pe Trump și a făcut ceva la prompter, la ONU nu prea i-a mers prompterul lui Trump, o să ne uităm imediat, și a amenințat și acolo cu energia verde, cu schemul energiei verzi, o să le discutăm pe toate, pe îndelete. Sunt și lucruri bune pe care Trump l-a zis, dar și lucruri foarte prostești, precum aia cu Tylenol, Tylenol care este paracetamol, a zis de paracetamol că de la paracetamol avem autism. Deci mămicile care sunt însărcinate și au paracetamol ar putea avea un grad de risc mai ridicat în ceea ce înseamnă a avea un copil cu probleme de autism. Și a dat un exemplu, țineți-vă bine, că eu am murit de râs, am zis, bă, comedie ca asta eu n-am mai văzut. Deci comedie ca asta numai Trump poate să facă. Clar că o să ne lipsească când o să plece Trump în 2028, nu? Când îi se termine mandatul. O să ne lipsească pentru că nu o să mai fie comedie. Ați văzut ce nimic nu era în perioada lui Biden. Băi, a zis așa. A zis că era acolo în spate și Robert Kennedy Jr. Era cu vocea lui, știi? Era și el în spate și zicea care e, la ce oameni, la ce societate am văzut noi că ăia nu iau deloc niciun fel de paracetamol și n-au niciun fel de caz. Țineți-vă bine, la comunitatea Amish. Nu știu dacă găsim poze aici, nu știu dacă... Deci la comunitatea Amish, care ăia nici nu merg ăia trăiesc într-o altă lume. Deci trăiesc acum 50-70 de ani, ca să fie clar. Deci Trump la ăia a găsit să dea exemplu că n-au autiști. Care sunt și ei destul de ciudați, adică comunitatea Amish, am fost în Statele Unite și am văzut ceva, e interesant, deci a luat o paratură din punctul meu, dând acest exemplu, adică uite, deci la ăștia, deci pe ăștia i-a găsit, țineți-vă bine, pe ăștia i-a găsit, stai așa să vă arăt, deci pe ăștia i-a găsit să-i dea exemplu care ei nici nu merg la spital, nici nu merg la nimic, că dăm așa. Da, uite, na. Deci pe ăștia i-a găsit. Ăștia i-a găsit și a zis, bă, ei n-au niciun fel de caz de autism. Păi dacă nu merge nimeni, îți dai seama. E ca și cum zici la comunitatea, nu știu, nu vreau să dau exemple. Nu vreau să dau, dar de prin România, așa, că n-au autism. Păi dacă nu merg nicăieri la niciun fel de spital, unde? Adică înțelegi ce vreau să zic și uite cum arată, zice, na. Adică a dat cel mai interesant exemplu în care poți să mori de râs. Adică altceva nu poți să faci. Plus că studiile alea nu sunt studii prea avansate în ceea ce privește paracetamolul, că ar fi 100% așa. Da? Ar fi cel mai bine ca o femeie să nu ia atât de multe pastile în timpul unei sarcini. Asta cred că e normal. Dar acum dacă femeia aia este în dureri mari, ce poate să fac? Să înghită? Să moară? Ce poate să fac? Înțelegi? Bun, deci asta mi se pare o debitare așa, să zică ceva că uite am rezolvat autismul. Desigur și glumele până în România care au fost după, nu vrem să le reproducem aici. Trump vorbește despre autism și s-au dat și în alte lucruri, știți foarte bine despre ce vorbesc. Așa. Și apoi a fost la ONU și a vorbit despre green energy, că Europa este terminată, așa zi, you are finished. Europa este terminată, domnule, cu energia verde și cu faptul că încălzirea planetară este un scam. Jumate aici la nivel de adevăr, din punctul meu de vedere, din ce am cercetat, adică mai pendelete așa, nu doar ce cercetează Donald Trump dimineața la cafeluță, încălzirea globală este o chestie reală, ea se întâmplă. Acum, că cei care fac aceste studii pot exagera, sunt unii la un nivel extrem care zic, domnule, în 5 ani nu mai poți să mai respiri, vine încălzirea, se încălzește planeta cu 40 de grade, ajungem la 40 de grade nu știu unde, bla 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 bla. Aia nu poți să te uiți la ei, că deja au trecut anumite termene, cum a zis și Donald Trump la un moment dat. Păi am așteptat să se întâmple, să vină, că mai avem 3 ani, că mai avem 5 ani, că mai avem 7 ani, nu s-a întâmplat nimic. Încălzirea globală este, ea pe termen lung se va simți, mai ales dacă
avem și mai multe putere de computație și avem și mai multe lucruri care necesită energie, nu? Că vrem să urcăm și noi pe scara aia lui Kardashev, să nu mai fim niște furnici, da? Să ajungem și noi în sfârșit la 1, la zona aia de civilizație de tip 1, că momentan suntem la 0, avem nevoie, să zicem, de asta. Acum, el zice de energia verde și acolo e una, deci e un adevăr în ce zice, dar e și un neadevăr, că această încălzire globală este reală, adică se poate observa că planeta s-a încălzit, nu? Și e normal să se întâmple asta, având în vedere că noi consumăm atât de mult și poluăm atât de mult. Clar, că nu s-a încălzit atât de mult, că zic unii analiști, asta e destul de clar și acolo este scam, dacă mă întreb pe mine, deci e cumva o frică, băi, dacă nu faci, dacă nu. Plus că pe noi aici în Uniunea Europeană, dar și în Statele Unite ne-au obligat să facem anumite chestii în ceea ce înseamnă această încălzire globală, iar au uitat de cealaltă jumătate de glob, care ar fi China și India. China și India, nu știu, dacă v-ați mai uitat ce se întâmplă pe acolo, aia numai 2 lei nu dau de încălzirea globală. Deci dacă tu stai pe acolo și n-arunci o chestiuță, nu faci, nu dregi, ceea ce ești, ești civilizat, nu ești un gibon să arunci chestii pe stradă, să nu știu ce, totuși trăim în 2025. Dar jumătate de glob, care e China și India, care e mai mult de jumătate de glob dacă e să o luăm așa, nu dau absolut nimic despre nimic în ceea ce privește încălzirea globală, ok? Deci noi aici ne chinuim cu aia și vin aia și distrug tot, ok? Bun. Acum, am mai vorbit și despre această energie verde, când a venit Donald Trump în Uniunea Europeană, când a fost în Marea Britanie, că s-a întâlnit acolo în Marea Britanie, inclusiv în Olanda a fost la Haga, a văzut aceste mori de vânt, le vezi și din avion, da, le vezi și din avion, arată mișto, bla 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 și a zis luați-le să nu le mai vedem, că nu fac nimic cu ele. O altă chestie împărțită aici. Ar trebui să ne raportăm mai mult la acest green energy venite din eolian și venite din solar și venite din astea, dar momentan este foarte puțin, nu știu cât de la sută, extrem de puțin, pentru câți bani se bagă în ele în momentul de față. Asta e și o problemă a României, deoarece, dar nu numai a României, a Europei în general, că avem toate aceste reguli că trebuie să scăpăm de această energie de fosile și să băgăm această energie verde, adică e băgată pe gât, rapid și să scăpăm de cealaltă energie. Da, ar fi frumos, numai că energia asta verde nu poate să susțină, da? Asta e partea de adevăr al lui Donald Trump. Partea de neadevăr e că ar trebui să mergem spre un fel de energie mai verde sau care să nu polueze atât de mult. Partea negativă e că momentan nu suntem acolo. Această energie verde, cu cât au făcut-o ei aici, nu poate să susțină aproape nimic. Și au băgat miliarde și politicile sunt să renunțăm la cealaltă parte în același timp. Iar România a renunțat și multe alte state europene au renunțat. Ce s-a întâmplat mai departe? Păi știm foarte bine, a venit factura la curent. Dacă vă întrebați, e și asta o chestie. Uniunea Europeană te-a obligat să ai anumite reguli în ceea ce înseamnă energia și cât ai energie regenerabilă și cât nu e energie regenerabilă. Și de asta n-ai mai putut avea, să zicem, energia un pic mai ieftină. Clar că au fost și plafonate și multe alte chestii și noi o vindem, n-avem unde să o stăcăm, am mai vorbit despre asta pe Twitter în trecut, dar e și asta o chestie. Deși aici e împărțită un pic treaba, e adevărat că avem nevoie de mai multă energie verde, dar e și adevărat că momentan e la stadiu de bebeluș, iar banii care se bagă acolo se bagă degeaba și nu neapărat degeaba, dar regulile sunt prea stricte, ok, pentru companiile europene față de China, față de Rusia, față de ei, care din nou nu dau 2 lei, adică ăia nu dau 2 lei, dau și mai puțin și nu le pasă absolut deloc, deci dacă ăla nu le pasă și ea poluează în continuare, înțelegi? Asta e o problemă de discutat. Bun. Mai departe, nu ar trebui să o vezi din punct de vedere economic, neavând atât de multe resurse cum au America și Rusia, pe noi ne ajute să înaintăm cu energia verde. Da, dar ea momentan, așa cum e, bagi destul de mulți bani și mai și poluezi pe alte părți, nu? Că trebuie să construiești turbinele alea și toate chestiile respective, sunt mai multe chestii. Interesați-vă și voi personal despre ele. Trebuie să bagi mulți bani, deoarece pe alea, cum v-a explicat și Trump, trebuie să le schimbi la 2 ani. Deci, momentan nu e. Că ar putea avansa, da, asta este destul de clar și asta vrem. Numai că momentan problema UE e că ți-o bagă pe gât înainte ca să o rezolve. Ți-o bagă pe gât și în corporații, ți-o bagă pe gât și în țări, ți-o bagă pe gât peste tot. Fără ca ea momentan să aibă un impact atât de mare, ok? Bun.
Eu ce am înțeles de la geografie, mă amintesc că este o temperatură generală peste care nu trebuie să trecem. Dacă trecem, nu mai putem să facem mai nimic. În legătură cu planeta, eu am mai zis, încălzirea globală, da, este ceva real, dar în final vom avea de fapt reversul. Adică vom avea un ice age, cum am mai avut și în trecut. Este o ciclicitate a acestei planete. Planeta, stai fără grijă că la un moment dat când ea nu mai poate să te susțină, te omoară, pentru că asta este un ecosistem aici, trăim pe o bilă, că asta e adevărul, trăim pe o bilă care merge până în spațiu, da? Nu mai gândiți-vă la asta. Stai liniștit că în momentul când planeta o să sufere, nu? Dacă ea o să sufere, tu dacă ai suferi, nu știu, te-ar mușca ceva de mână și ai avea aici o lipitoare, luau și are un cao, nu? Așa o să facă și planeta cu noi. Adică stați fără grijă că planeta va avea grijă să facă reset-ul ăla când va fi timpul să-l facă. Și de obicei ai o ciclicitate, nu știu, 100.000 de ani, habar n-am cât e. Pentru planetă nu e nimic. Planeta nu simte neapărat timpul în felul cum simțim noi timpul în momentul ăsta, ok? Bun. Era poluarea foarte rea? Este, da, și trebuie să poluăm mai puțin, dar nu e suficient să o facem doar noi europenii sau ea din Statele Unite, trebuie să facă toată planeta, dar vezi că alții au alte reguli și merg după alte reguli și ăia sunt mai mult de jumătate, adică sunt mai mult decât noi, știi? Adică sunt mai mulți, dacă iei India și cu China și mai iei și încă câteva state, ai închis, mai și Pakistan și ale, ai închis situația, ok? Bun, mai departe. Bun, planeta își are ciclurile ei, corect, își are ciclurile ei, dar asta nu înseamnă că noi trebuie să o deranjăm, că dacă o deranjăm ne omoră mai rapid, știi? Adică trebuie să avem grijă de ea, că asta face diferența între maimuțe și cei mai necivilizați și noi, adică încercăm să facem lucrurile cât mai bine, să nu deranjăm atât de mult planeta. Dacă poți, de ce să arunci ceva pe jos? Mai bine faci un curat, mai bine faci ceva, știi? Mai bine cureți un lac, mai bine decât să-l poluezi tu. Nu? E mult mai bine, adică asta trebuie să fie gândirea și switch-ul de gândire. Dar să le spui oamenilor, să-i obligi să facă anumite chestii, nu prea a mers istoric. Bun, 114k BTC. Da, uite, ne uităm și la BTC aici. Discutam un pic despre ce s-a mai întâmplat prin sfera asta de politică, geopolitică, ce a mai zis Trump, ce n-a mai zis și ce cred eu, știi, despre situație. 114 pentru BTC, care momentan recuperează din această corecție. Dacă sunteți abonat fie în Patreon, fie la mine pe YouTube aici la categoria membrilor, vă ziceam că miercuri vine bounce. A venit. Din păcate pentru ETH nu prea. Ne putem uita aici mult mai slab, adică mă așteptam la ETH măcar să fie, adică asta era analiza, măcar să fie să închidă spre nivelul ăsta de aici, măcar un 4350, adică măcar nivelul ăsta. Nu e încă timpul pierdut, nu știu dacă ați observat, s-au inversat un pic polurile la nivel de zile, cum sunt bullish, bearish. Știți că în trecut aveam lunea care era bullish, nu? Și aveam joia, vineri, care era de obicei bearish sau miercuri, joi, ceva de genul ăsta. Acum pare că s-a inversat un pic, lunea destul de bearish, iar finalul de săptămână de cele mai multe ori bine, adică miercuri, joi. Pare că avea o mică inversare în ceea ce privesc piețele, dar nu arată rău măcar pentru un bounce. La Bitcoin deja a venit, e foarte posibil să vină în perioada următoare și de la ETH. Acum discutăm imediat dacă ăsta e un subsol sau ce se întâmplă mai departe. Vă ziceam de chestia aia neprevăzută. Chestia neprevăzută care ar putea afecta piețele în octombrie, noiembrie, eu zic că se va întâmpla poate mai devreme decât mai târziu, este o escaladare a situației Rusia-Ucraina. Aia ar putea fi, să zicem, acel cui care ar putea, să zicem, deturna piețele de la un Q4 bullish, cum e așteptarea tuturor. Și asta e o problemă, că toată lumea așteaptă Q4 să fie acum bubuială, să fie rachete, să fie lucruri foarte pozitive. Dar lucrul care chiar ar putea deturna ar fi asta, ar fi o escaladare a acelei situații și eu zic că mai devreme sau mai târziu va veni. Putin nu vrea să închidă războiul, Uniunea Europeană nu vrea momentan să închidă războiul, adică nu se pot înțelege. Iar Trump deja a făcut rocada, adică s-a întors cu Uniunea Europeană, ceea ce era destul de clar că se va întâmpla, poate pentru unii, pentru alții poate nu. S-a întors cu Uniunea Europeană și acum susține în continuare Uniunea Europeană, dându-și seama că nu poate să discute cu Putin la nivelul care credea el că poate să discute cu Putin. Adică da, am zis că am avut o întâlnire, dar am zis că sunt dezamăgit de ce a făcut Putin. Dacă vom vedea acolo o escaladare și v-am zis de unde va veni escaladarea respectivă în live-urile precedente și pare că se întâmplă ușor, e faptul că Ucraina nu o să mai se apere, ci o să atace. Inclusiv astăzi a fost un atac în Marea Neagră a Ucrainei la flota rusească.
Deci astea probabil se vor intensifica, pentru că Trump a zis Ucraina acum s-a tot apărat în mandatul lui Biden după ce a făcut el rocada, n-ar fi bine să-și atace. Și pare că asta se va întâmpla, iar rușii cel mai probabil nu vor vedea asta cu ochi buni. Vedem ce se întâmplă mai departe, acele drone care zboară pe teritoriul României. Apropo, noi nu le putem doborî, acele drone, pentru că s-a votat în Parlament că nu se pot doborî. Dacă țin minte, nu știu dacă a trecut legea sau nu, știu că AUR a votat împotrivă și chiar i-am dat tag lui domnului Simion și am zis de ce s-a întâmplat asta, adică ce să caute drone neidentificate pe teritoriul României. Pe teritoriul Poloniei ele vor fi doborâte, cum ne-a zis ministrul de apărare polonez, că dacă mai încearcă vreodată, polonezii nu se joacă, istoric nu s-au jucat în ceea ce înseamnă războaiele. Dacă luați istoria, nu se vor juca nici data asta. De-abia așteaptă, se întâmplă ceva, bam, să intre și ei puternic. Mai e o chestie care ar putea avea impact, alegerile din Moldova. Alegerile din Moldova care vin pe 28 septembrie. Acolo. Din nou acolo s-ar putea întâmpla ceva în Moldova, deoarece rușii vor să ia control în zona respectivă prin a-și pune poate un candidat în zona aia. Acum e cu duș întors. Nici pro-europenii nu sunt cei mai excelenți, cum n-au fost nici în România, după cum s-a văzut, adică mai departe, dar nici cealaltă parte, adică e un du-te vino în momentul ăsta, dar ce ai vrea? Ai vrea Moldova mai aproape de Rusia sau ai vrea Moldova mai aproape de România? Păi ai vrea ca Moldova aproape de România și vă zic și de ce. Pentru că dacă nu și vor pierde pro-europenii alegerile în Moldova și vor veni, să zicem, o influență rusească cum a fost în Ucraina, poate la un moment dat vor încerca același lucru pe care l-au încercat în Ucraina, dacă le reușește până la urmă cu Ucraina. Și atunci o să poți să ai graniță cu Rusia directă. Acum, mulți zic că rușii nu sunt chiar atât de răi. Sunt răi, au fost răi istoric, întrebați-vă bunicii dacă nu știți. Acum, nu sunt ăla să vă sperii că vin rușii, că așa se întâmplă în România, la fiecare lucru care se întâmplă aici vin rușii. Nu vin mereu rușii n-au, să zicem, o atenție atât de mare pe cât ai crede tu pe România, o atenție mai mare pe Moldova, o atenție mai mare pe Ucraina, o atenție mai mare pe alte state pe care le pot controla în sfera lor de influență decât pe România, care este în UE și NATO, adică n-ar vrea neapărat să deranjeze atât de mult partea asta, dar da, ca orice stat care vrea să facă colonialism, cum este Rusia, clar că vrea să înainteze și v-am zis, adică asta vrea să facă. La fel vrea să facă și Statele Unite, la fel au făcut și Marea Britanie și Spania în trecut, sunt aceleași puteri. Acum Rusia e mai slabă de data asta și să sperăm că o să-și dea seama că e slabă de tot și să lase baltă acest colonialism pe care încearcă să-l facă. Ei fac colonialism prost, așa mai vorbit, ei fac colonialismul ăla de pe vremea lui Stalin pe care vor să-l facă sau mai înainte. Despre vremea lui Ivan cel Mare sau habar n-am. Da, astea cu arma în mână, cu hai să-i cucerim pe ea. Nu așa se face colonialismul în acest secol, în 2025. Deci, n-au șanse în final. Bun. O rachetă costă milioane de dolari, o dronă costă 10k. Corect, da, n-ar trimite. O dronă costă destul de puțin. Bun, like-ul numărul 546 a fost dat. Dacă vă place acest tip de conținut, din nou, nu mă plătește nimeni să am aceste păreri. Astea sunt părerile mele, pot fi mai bune sau mai rele, mai pe partea bună sau mai pe partea greșită. Trebuie să treceți prin filtrul gândirii voastre. Știu că mulți, nu vă zic, aproape nimeni nu vă zice asta în ceea ce înseamnă contentul online și toți încearcă să vă manipuleze într-o direcție sau alta. Eu vă zic de fiecare dată, faceți analizele și voastre personale, luați ideile așa cum le auziți aici, apoi discutați-le sau analizați-le un pic mai pe îndelete să vedeți cum stă situația de fapt, ok? Bun, doar ce nu mă plătește nimeni, nu vreau să manipulez pe nimeni, am idei, să zicem, care mi-aparțin, ok? Nu înseamnă că sunt neapărat ideile adevărate, la fel și ideile adevărate, sau nu înseamnă că sunt total adevărate, depinde. Eu sunt bine intenționat, dar nu știi niciodată, trebuie să faci analiza ta personală. La fel și la piețe financiare, știu că mulți analiști vă zic exact unde cred ei că știu exact unde se duce prețul și trebuie să faceți X, Y și Z. Nu există așa ceva, oricine vă zice asta probabil vrea să profite într-o mare măsură de voi în diferite situații. Nu există să știi unde merge prețul, există să ai niște analize, să pui banii pe analize respective, există analiști mai buni, există analiști mai slabi, istoricul trebuie să-l vezi overall, da? Nu
de la una, trebuie să vezi istoricul overall și să-ți iei informația pe care apoi să o analizezi și tu în timpul tău, nu? Bun. Mai departe, dacă pică Moldova, urmează Letonia, Estonia și Lituania și fostul reserv va fi refăcut. Nu e chiar atât de ușor, Claudiu, eu ți-am zis că nu e ușor. Păi gândește-te că rușii n-au putut lua Ucraina, înțelegi ce vreau să zic? Deci n-a putut să ia Ucraina, suntem de în 2021 3 ani de zile. Deci de 3 ani de zile nu pot lua Ucraina. Imaginează-ți, nu știu, să vrea să ia Estonia, să vrea să ia Letonia, Lituania și toate. N-au șanse din punctul meu de vedere, deoarece va fi o apărare destul de mare din partea Uniunii Europene. Acolo și Uniunea Europeană nu se mai joacă acum, a văzut de fapt care este riscul și nu cred că se vor băga. Pentru că n-au economic, după cum a zis și Trump, economic nu stă atât de bine Rusia, dar încă poate să ducă războiul și mai pot să-i dau dreptate lui Trump într-o situație, după cum vedeți aici, eu nu sunt super fanul sau only fanul lui Trump, dacă e să o luăm așa și să-l pup în cur pe Trump mereu. Zic lucrurile care cred eu că Trump le zice bine și lucrurile pe care nu cred că le zice bine, le spun că nu le zice bine. Omul, știi că așa trebuie să fie o analiză imparțială, nu să luăm tabere și să zicem orice zice ăla e adevărat, în niciun caz, da? Zicea bine și vă ziceam și eu asta înaintea lui Trump, că Uniunea Europeană, dacă chiar vrea să termine acest război, nu mai cumpără gaze, nu mai cumpără petrol, nu mai cumpără astea de la, desigur, Rusia. Și cum face asta? Până India am văzut. Am văzut cum face asta. Și le-a zis Trump, băi, dacă chiar vreți, păi trebuie să-l înghioldiți pe ăsta, pe Trump, pe Putin, că altfel nu poate să oprească războiul respectiv, dacă el încă are bani în continuare. Că războiul ține și de bani, de-aia URSS-ul a picat după al doilea război mondial la războiul rece, pentru că n-au mai avut bani. Au băgat toți banii în cursa aia de înarmare nucleară și da, n-a ajuns nicăieri, da? La fel și aici trebuie cumva să-l forțezi. Trebuie să-l forțezi prin faptul că nu mai are bani, prin faptul că poate nu mai are parteneri atât de puternici, trebuie să-l forțezi pe domnul Putin, pe Putin. Trebuie să-l forțezi să oprească războiul, că altfel el nu înțelege altfel. El nu are niciun fel de reacție, de emoții, de nimic, nu înțelege altceva, ok? Decât asta, forțarea. Iar Trump aici are dreptate. Deci a zis că este gata să pună tarife oricât vrea Uniunea Europeană, care nu vrea în momentul de față. De ce? Vă zic eu de ce nu vrea. Pentru că Uniunea Europeană și-a luat datorii foarte mari, foarte mari pentru a duce cursa asta de înarmare și a face înarmarea Ucrainei și a duce tot războiul ăsta până acum, ok? Și au datorii foarte mari, iar dacă vor mai face și asta și vor cumpăra petrol, gaze la un preț foarte mare, se va simți în buzunarul și direct la tine, la consumator. Și atunci va fi rău pentru cetățenii din Europeană. Iar Trump e win-win în situația asta, adică lui convine, știi ce vreau să zic? Da, nici nu e atât de wow, hai să oprim, mă întâlnesc cu Putin, el dă senzația că vrea, dar de fapt îi lasă pe ăștia să vadă ce se întâmplă mai departe, ok? Dacă Uniunea Europeană alege în sfârșit să nu mai ia acel petrol de la India, că nu ia direct de la Rusia, am mai vorbit, ia de la India, da? Dacă îi forțează așa, atunci traiul Uniunea Europeană va fi insuportabil și atunci Trump poate să-și pună și agenda lui Uniunea Europeană, să controleze Uniunea Europeană cum vrea. Deci e un joc mai mare decât crezi, Trump joacă la mai multe capete, dar în final joacă pentru el. Asta e clar, joacă pentru el. Dacă ar fi pentru el să slăbească Uniunea Europeană și să distrugă Rusia, ar fi perfect. Ar fi perfect și să conducă el cu China situația. Să conducă el cu China. Dar v-am zis că de asta nu se întâmplă, ok? O să vedeți prețuri la energie, nu știu, 5-10 ori mai mari sau ceva de genul ăsta dacă se întâmplă. Pentru că, din nou, ne întoarcem la partea de energie regenerabilă. Nu e suficient în momentul de față. Nu e. Poate pentru unele țări, da, inclusiv Olanda n-are. Inclusiv Olanda, care dacă intri aici în Olanda unde stau eu, vezi, nu mai mor de vânt peste tot, sau în Germania. Nici alea n-au, să zicem, sustenabilitate, să poată să susțină, nu știu, toată țara, în caz că nu mai au energie. Și Trump le-a zis, țineți minte, în primul mandat, Trump le-a zis și germanii râdeau de el. Le-a zis, păi nu e bună dependența asta de gazul rusesc, de energia rusească, de petrolul rusesc. Nu e bună, deoarece la un moment dat poate vine un conflict mai mare. Asta știa Trump, că probabil vorbise cu Merkel, care mai era și acolo. A plecat Merkel, s-a dus totul de râpă, a plecat și Trump, s-a dus totul de râpă și chiar așa a fost. Pe urmă, Europa a devenit dependentă de energia rusească, da, și suntem în stalemate în momentul de față între Rusia și Uniunea Europeană, da? Dar probabil ceva
ca în orice, va claca la un moment dat, într-o direcție sau alta. Rămâne de văzut. Eu sper ca măcar în următoarele 2 luni să vedem o înțelegere minimă de încetarea focului. Dacă nu, șanse bune să fie o escaladare de situație acolo. Sperăm ca România să nu fie neapărat implicată acolo, în acest război. Eu am familie acolo, mulți dintre voi sunteți acolo, n-ați vrea această implicare, dar poate nu poți să o eviți la un moment dat. Rămâne de văzut ce se va întâmpla în următoarea perioadă. Bun. Spune despre piața, lasă politica, ești varză pe politică. Mersi, Heathrow. Dacă sunt varză pe politică, poți să închizi. Poți să închizi aici acest live, dacă nu te închid eu. Uite, știi cum? Uite așa, te închid. Bam, te-am închis. Ia să vezi, că nu mai ești acum. Bine ai venit din universul lui Daniel Niță și ai dispărut și din universul lui Daniel Niță. Bun. Europa, că suntem gata să ne implicăm. I-am dat lui Heathrow ban, nu pentru că a zis că-ți varză. Nu. A zis că-ți varză și n-a dat niciun argument. Asta e o problemă. Nu-mi plac oamenii ăștia, ok? Și nu trebuie să fii tu acel om care face asta. Dacă vii să zici ceva despre cineva, bă, pregătește argumente, tată. Pregătește argumente, că altfel, bun. Atunci ne punem panouri solare ca să și devenim independenți. Merkel a știut foarte bine cum să negocieze cu Rusia. Da, piața urcă 4000 pe live, piața stă în lateral, ușoară corecție 1400. 4000 pe live sunt doar la Jerome Powell și când se taie dobânda de obicei. De obicei nu sunt 4000 pe live, dar la evenimente de genul ăsta lumea se uită, îți dai seama. Bun. Ăștia nu au răbdare să asculte și alte opinii. Da, nu există alte opinii în această generație, în această lume în care trăim, există doar alb și negru și așa te vrea și sistemul, fie alb, fie negru. Nu te vrea educat ca să gândești tu cu creierul tău, păi ce? Atunci cum te mai manipulează? Nu te mai poate manipula. Bun, vorbești 3 ore și pe chaturi te grăbești după Sebi Mihai. Dacă mă grăbesc, că ăsta sunt. Știi cum e. Mă iubești așa cum sunt sau nu mă mai iubești deloc? Bun. Bun. Mai departe, ce zici despre criza obligațiunilor care se anunță în Olanda începând cu 1 ianuarie 2026? Da, manipulare, din punctul meu de vedere, e un articol pe Bloomberg, de acolo cred că au luat toți, nu? De la articolul ăla de pe Bloomberg puteți să căutați și voi, dacă nu vi-l pun eu aici. Un articol pe Bloomberg care zice ce se întâmplă cu piața obligațiunilor, cu împrumuturile, cu faptul că populația îmbătrânește, cu toate astea. Din punctul meu de vedere, cu pensiile olandezilor și tot așa, care ar putea avea un impact asupra piețelor financiare. Olandezii încau, mulți zic 2026, dar de fapt e până în 2028. E ca și recesiunile, știi cum e? Zici, mamă, acum crapă, face drege. Pensiile olandezilor care dețin foarte multe obligațiuni, da? Și ai foarte mulți bani în ele. Dacă ele crapă toată economia europeană. Au până în 2028, vor să schimbe un pic reforma de pensii, dar au până în 2028 să o fac. Okay? Nu cred că va fi un impact. Dacă va pica piața de obligațiuni din Olanda, okay? Înseamnă că ne-am dat naiba. Asta e eu stau aici, adică pot să vă zic, e cea mai stabilă țară pe care ai vrea să o vezi tu vreodată, ok? Cea mai stabilă. Chiar dacă se mai ceartă ăștia pe politic câteodată, da, slav, adică ce se ceartă la noi e wow, ce se ceartă în SUA wow, aici nu știu, mai cade guvernul odată, mai vine un alt guvern, dar politica rămâne aceeași, crede-mă că știu. Politica rămâne aceeași, băncile olandeze sunt cele mai puternice aproape din Europa, hai să nu zicem din lume, da, din Europa, că mai ai și băncile din Elveția, care sunt puternice și altele acum care vin din spate, nu știu, Singapore și alte zone. Da, e cel mai stabil sistem financiar, deoarece statul are control aproape total în ceea ce privește cetățeanul, Olanda și tot ce se întâmplă aici, ok? La nivel guvernamental și tot. Totul de obicei este la linie, deci nu cred pe aia. Acum, dacă se va întâmpla ceva, vom vedea. Dar riscul nu mi se pare atât de mare cât zicea acel post din Bloomberg, nu știu, hai să ne uităm mai. Imediat. Stai așa să văd dacă găsesc. Ia stai. Bloomberg Dutch Pension.
Da, uite, cred că de aici a luat-o toată lumea pe 1 septembrie. Uite. Vă dau să citiți și voi când aveți timp, dacă vreți, acest articol de unde a luat toată lumea. Bun. Bun, deci ăsta e Bloomberg. A 2 trillion Dutch pension headache is coming for European bonds. Ok, deci de la pensiile ăla, da, trebuie să dai să plătești ceva, habar n-am. Eu l-am văzut pe telefon, mergea. Acum nu știu, vedeți voi cum îl piratați, dar de aici, ok? Puteți să vă uitați aici. Din nou, nu cred că este o exagerare. Este o exagerare. Guvernul olandez are să schimbe sistemul de pensii până în 2028. Până în 2028 și nu cred că îl vor schimba atât de mult încât să afecteze piața de obligațiuni europene. Nu cred. Adică, de ce ar face-o? Știi ce zic? Bun. Mai departe. Daniel, s-a cam dus cu septembrie bullish, iar nu ai nimerit-o off. Ionica, dacă n-am nimerit-o, ia uite, o să dispari și tu de pe canal. Bam! Ai dispărut și tu de pe canal. Băi, eu am zis ce am zis, ok? Momentan, în ceea ce privește a nimeri sau a nu nimeri, am zis că din punctul meu de vedere este o copilărie și poți să vezi și asta în faptul că oamenii chiar zic, bă, a nimerit ăla. Bă, ăștia nu o să facă bani niciodată în piețele financiare, eu v-am mai zis. Acum, din punctul meu de vedere, nici taurii, nici urși n-au nimerit-o momentan pentru septembrie. Taurii au zis că prețul va urca, adică vom vedea zona de nu știu, 5.000, cum așteptam poate pentru septembrie să mergem spre zonele din nou de all-time high, și nici urșii care au zis că vom vedea sub 3.500. Nu s-a întâmplat, sau Bitcoin sub 100.000. Momentan e un stalemate lateral, adică este un lateral momentan în piață, dar da, adică pot să recunosc că am greșit. Eu am zis așa, am zis că vom vedea all-time high și nu vom vedea, adică asta am zis, că vom vedea all-time high pentru Ethereum și nu vom vedea 3500. Asta a fost ideea, adică din spatele spusurilor mele. Eu, dacă nu se întâmplă, vin și zic că am greșit. Bă, să vă confirme ce e de pe chat, că am mai greșit și am mai zis că am mai greșit. Eu nu sunt canaliști, azi vă zic că n-am greșit. Și vine unul pe chat și zice, Daniel ți-a greșit. Da, mă, dar ăla de pe chat care zice că Daniel ți-a greșit, nu o să vină niciodată să zică când Daniel ți-a avut dreptate. Deci, el aștepta ca Daniel Niță să greșească, adică el era aici numai ca să-l prindă pe Daniel Niță că a greșit, știi? Bă, a greșit Daniel Niță, gata, mă, în sfârșit. Bine, mă, dacă asta te face fericit în viață, hai, a greșit Daniel Niță. Adică, mi se pare o prostie în continuare. Dar nu știu, când lucrurile, să zicem, au mers în favoarea lui Daniel Niță, că domnule Daniel Niță e un guru și știe exact unde merge prețul, nu v-am zis că nu e așa, da? Ca să nu avem povești după, din iunie până acum a mers așa, da? Deci a mers până când a zis Daniel Niță, acum, da, din aprilie, dacă e să o luăm, din bottom-ul din aprilie. Din aprilie până acum a mers cum a zis Daniel Niță, da, Ionica nu era pe chat să zică, băi, Daniel Niță, ai avut dreptate până acum, dar acum pare că nu merg lucrurile spre cum crezi tu că au mers lucrurile. Nu, a zis, bă, boule, ai greșit. Bine, mă. Dacă tu asta vezi, tu de în altă parte, tată, la aia care o nimeresc. Ce cauți aici pe canalul ăsta? Cine e următorul? Asta zic. Urât că dai bloc când cineva zice purul adevăr. Păi ți-am explicat mai devreme de ce am dat. Vrei să dau și ție? Eu am făcut o explicație. El n-a făcut o explicație. Eu ți-am făcut o explicație. Bun. De unde știi că nu ți se va spune că ai dreptate? Păi și când mi s-a spus că am dreptate, am zis că da, pot să am dreptate și am avut dreptate de data asta. Asta nu înseamnă că știu o direcție exact, știi? Bun, mai departe. Cum putem evita cei 16% impozit pe profit? Mai degrabă plătesc în altă țară decât în RO când scot din cripto. Păi deci să le eviți, momentan e 10, John. De taxe și de moarte nu scapă nimeni. Știi ce zic? Deci de taxe și de moarte, ai auzit asta, nu scapă nimeni. Până în România se mai scapă așa de taxe câteodată dacă ai, să zicem, interpuși. Dar dacă n-ai și ești un cetățean normal, nu o să scapi de taxe, o să vină ANAF-ul peste tine. Deci pentru aia 16% o să plătești mult mai mult. Și dacă vrei să retragi în altă țară, acum nu știu ce țară, poți să te duci până în Dubai, poate. Da? Dar asta nu înseamnă că dacă tu te duci și stai 2 săptămâni în Dubai și retragi bani în Dubai, nu o să vină ANAF-ul peste tine acasă. Dacă tu ai casă în România, să te întorci în România. Trebuie să stai vreo 180 de zile până în Dubai, trebuie să n-ai proprietăți în România și tot așa. Adică mai bine plătești 16%, 10 momentan, băi, 10%, 10. Dacă mai pui și CSS-ul, poate scoți o sumă mai mare, nu știu, te duci spre 14-15.
nu e mult, adică așa și statul partea lui. Dar de taxe și de moarte nu scapă nimeni, ai devenit prea renchinos. Nu, chiar sunt foarte fericit și happy. Că mai dau bani, dau, că pot. Adică asta e. Pot, dacă oamenii trebuie cumva să înveți, să vină, că o să vor întoarce, oricum își fac carte conturi, nu e problemă. Trebuie să înveți, să argumenteze, că de asta suntem într-o societate cum suntem. Attention span nu e mic, nimeni nu argumentează nimic, vine te face bou, idiot, retardat, bă, argumentați tată, n-a zis nimeni, eu n-am dat bani nimănui care a venit și a zis, bă, greșești, uite cum cred eu că e și uite argumentele mele, că nu sunt idiot, adică. Îmi place free speech-ul, dar la nu-i free speech când vii, că mulți fac confuzia. Free speech ești un bou. Pot să zic că ești un bou, că eu vreau free speech. Asta este de papagali, adică asta e de maimuțe, nu e free speech ăsta. Free speech e când tu nu ești de acord cu mine și îmi zici o idee și îmi zici de ce și îmi zici cum, dar și pui lucrurile în perspectivă, nu zici doar ce vrei tu. Ok, așa, din neant. Bun. Repetiție, da, sunt foarte ok, crede-mă, n-am nicio ranchinură, nimic, adică în suflet sunt foarte bine, sunt foarte bogat în suflet, foarte bogat. Bun, eu consider că și China încearcă să evolueze pe partea de energie verde, tot văd știri legate de câmpuri mari de panouri și investiții în această direcție, dar nu ca în UE, ce-i drept. By the way, super, mersi că sunt super, dar din nou argumentează de ce sunt super. Bun, saltarea încă am întârziat. Amir, nu știu, să te iert, să-l iertăm chat sau să-i dăm și lui? Nu știu ce să zic, că am întârziat. Cred că le iertăm de data asta. Devin și eu mai... Bun. Cam supărăcios, nu supărăcios deloc, absolut deloc. Bun, Daniel, dă-le liniște, rămânem aici. Bă, până la urmă sunt și eu om, știi, adică nu-s robot. Nu-s robot, sunt și eu om, adică sunt și eu om, mai oaia, n-am nimic, nici sunt absolut convins că se vor întoarce cu un alt cont. Stați liniștiți că... Bun. Iertăm sau îi dăm bloc? Sorin zice să-i dăm bloc. Nu-i dăm. Îi dăm sau nu-i dăm? Pică aurul și intră în cripto. Prea devreme de zis asta. Bun, nu-l ierta. Bă, eu vin aici, mă pregătesc, fac sacrificii, fac chestii, încerc să dau cât mai multă informație din diverse surse pe care le am, da, unele pe care poate voi nu le aveți. Încerc să dau tot, absolut gratuit aici pe internet, tot din mine, transpir flash-că pe live-urile astea. Bă, și vine un... Bă, nu ți-a plăcut cum îți stă părul, parcă îți stă într-o parte, parcă mâna stângă ar putea să ducă un pic mai pe cap. Dacă am luat Tylenol și paracetamol când eram mic, te-ai întrebat? Te-ai întrebat vreodată dacă am luat paracetamol când eram mic sau maica mea a luat paracetamol când era gravidă? Te-ai întrebat vreodată? Bun. Bun. Mai departe, e ceva rău în chat, e ceva de rău. Nu e rău, adică văd, majoritatea oamenilor sunt ok. Bun. 1400 minim te apreciază, lasă-i pe aia. Da, știu asta, adică am mai discutat, știu, sunt foarte convins și eu vă apreciez foarte puternic. Dar câțiva ar putea strica vibe-ul, știi? Nu mie personal, n-are cine să mai îmi strice mie vibe-ul vreodată. Adică credeți-mă că n-are cine. Bun. Doamne, dar mult mai vorbești, așa este Ciprian, chiar vorbesc mult, dar câteodată vorbești și bine, câteodată vorbești și prost, câteodată vorbești și pe lângă, chat-ul poate să mă contrazică. Dar să aibă grijă. Bun. Mai departe. Ai omis despre Olanda să spui că este și un shortage pe case. Pur și simplu oamenii nu găsesc case sau chirii. Dar asta nu e de azi de mâine în Olanda. E de mulți ani de zile în care aici nu prea se construiește. Adică dacă vrei să vii să-ți iei o casă chiar și chirie aici în Olanda, e foarte complicat să faci asta pentru că nu sunt suficiente, iar cererea este foarte mare și oferta este foarte limitată și atunci desigur prețul crește. Așa este. Olanda, la nivel de prețuri, dacă compar cu România, la nivel de supermarket, să zicem, la carne, la cartofi, la astea un pic mai ridicat, la lactate cam aceleași, dar salariile și mai mari aici în Olanda. În Olanda, în mare parte, e bine să stai, dacă ai un job 9-5, statul, guvernul din Olanda e foarte tare, are grijă de tine, orice ai nevoie, ok, te ține ca în palmă. Dacă totuși ești un antreprenor mai mic, e un pic mai complicat. Mai bine ai vrea alte țări cu o jurisdicție mai bună pe partea de taxare. Dar Olanda e foarte tare, adică mie îmi place. Îmi place liniștea în general.
Bun, eu abia aștept live-ul lui Daniel, este un update overall, exact, suntem live de o oră și un pic, cred că e cazul să intrăm și pe un nou vorbi pe piețe financiare, nu e așa chat? Dacă nu, pe urmă o să ții pe lumea pe chat, dar dacă aveți subiecte pe care vreți să le discutăm, le putem discuta, cum ar fi, de exemplu, că Donald Trump, președintele Statelor Unite, câteodată zice lucruri bune, câteodată zice lucruri foarte proaste, a pus acea viză, știți foarte bine viza aia, H1B, cred că așa se numește, H1B, nu știu, ia stai așa. Da, H1B. H1B în care tu dacă vrei să lucrezi în Statele Unite trebuie să faci cerere pentru această viză ca să poți să lucrezi. Nu sunt prea multe în care sunt date anual. Acum nu erau multe, dar ce să vezi, să lucrezi, a pus o taxă de 100.000 pe om pe an. Deci dacă o companie din Statele Unite vrea să angajeze în momentul de față un om din afara Statelor Unite care nu e cetățean american, trebuie să plătească acea sumă de 100.000 per om. De ce a făcut asta? Păi vă zic eu, e războiul comercial cu India. Mare parte din oamenii care se angajează cu acea viză sunt indieni. Puteți să vă uitați, există statistica deja. E războiul comercial cu India și Trump pe aici, pe acolo, încearcă să-i forțeze să nu mai cumpere nici ei acel petrol de la ruși. Și a zis, băi, cum facem? Că, Trump nu e prost. Trebuie să le lovim în ce-i doare și ce-i doare e partea aia din populație, că sunt vreo 100.000 pe acolo, prin zona aia de vize H1B din Statele Unite, ok? Sunt vreo 100.000 de indieni, care au viza asta, a zis, pe cine să lovim? Păi higher up sau middle to higher up, adică ăia care chiar contează, că dacă lovim pe indieni care oricum sunt săraci, bai mama lor unii dintre ei, ok, ăia din pătura de bani, nu o să se întâmple mare lucru, cum nu se întâmplă nici în China mare lucru, ok. Pe ce lovim? Lovim top tier, lovim partea de sus a societății indiene și asta a făcut prin această implementare. Desigur mulți n-au văzut-o așa, dar trebuie să citești printre rânduri. De-aia a pus-o, de-aia a pus taxa respectivă ca să poată negocia în continuare cu India. Dacă India renunță la niște petrol rusesc, bam, o să vezi că și acea viză o să pice. Trump așa este businessman, are toate pârghile și face cam ce vrea el, pentru că spre deosebire de România, președintele chiar are niște lucruri pe care poate să le facă. În România nu prea are. Orice ați crede voi despre Nicușor, nu prea are, mai ales că el nu are nicio experiență. Nici experiență, nici pârghii, foarte greu. Acum sunt câteva lucruri și o să încheiem aici, mergem la piețe financiare, pe partea politică, dacă vă place și vreți să militați pentru ceva, i-am zis și președintelui, i-am dat tag, dar pare că nu vrea să răspundă, cel puțin momentan, nu știu dacă vede aceste tweet-uri, dacă are timp sau nu, dar, hai să ne uităm un pic aici ce am scris. Lucruri de care România are nevoie și când mai votați oameni în viitor, înainte să vă uitați dacă e cel mai naționalist de pe planetă sau cel mai pro-european de pe planetă, mai bine cereți ceva de genul ăsta. Nu știu, zic, eu poate greșesc, nu știu, așa am auzit eu că ar trebui. Acum, nu știu, vedem imediat, vă arăt aici. Dacă și găsesc această postare, uite aici. Da, deci aici Nicușor Dan a zis ceva despre o întâlnire cu lideri coaliției de guvernare la Palatul Cotroceni. Ne-am subliniat importanța menținerii unității coaliției și a continuării reformelor asumate în fața sejurului de o actualitate majoră. Cetățenii nu sunt de vină, exact, așa trebuie președintele. Dar i-am spus bună ziua, domnule președinte, și am lăsat asta. Deci nimic nu o să se schimbe în România până nu se întâmplă următoarele lucruri. O lege clară care să interzică folosirea banilor publici ai contribuabililor pentru finanțarea partidelor politice sau, cel puțin, diminuarea semnificativă a subvențiilor acordate acestora, printre cele mai mari subvenții din Uniunea Europeană, ca să știți așa, pentru partidele politice, le are România, adică din banii voștri, e ca o roată a șoarecelui ce se întâmplă în momentul de față și dacă vedeți aceste 3 puncte o să o vedeți și voi, da? Deci din banii voștri, partidele politice sunt finanțate, ok, bun,
se poate vedea aici, cu subvenții acordate acestora. 2. O lege clară care să interzică televiziunea din România să primească bani de la mediul politic sau de la firme afiliate acestuia. Acum trebuie să fie reguli destul de clare, definitivate, ce înseamnă o companie politică, ce înseamnă o afiliere politică și tot așa. În cel mai rău caz sau în alt caz ar trebui limitate sumele impuse sau ar trebui sumele limitate sau impusă o taxă mai mare pentru fondurile primite. Ceea ce în alte țări se întâmplă, ca să știți. În prezent, televiziunea câștigă sute de milioane de euro la fiecare ciclu electoral din banii publici. De ce bani publici? Păi vin de la voi de aici, v-am zis, așa merge. Așa merge. Deci la voi, la ăștia, la ăștia. Ok? Ok, bun. Da? Bun. Deci asta, televiziunile. Păi deci voi le dați bani politicienilor, politicienii dau bani televiziunilor, televiziunile vă manipulează să votați politicieni. Bravo. Limitarea sumelor pe care un candidat le poate recupera de la stat, adică din banii cetățenilor, tot din banii voștri. Băi, incredibil, tot din banii voștri, incredibil. Sau ai noștri. Dacă obține minim 3% din voturi, păi la fel. E și aici e printre cele mai permisive legi din Europeană și aici e printre cele mai permisive legi din Europeană. Adică aici ați văzut cât a luat Nicușor înapoi, 11 milioane sau 10. Ați văzut cât a luat Simion înapoi cu naționalism. A luat înapoi cu naționalism vreo 13 milioane înapoi. Okay? Din banii cui? Păi răspunsul este la voi. Am zis că restul e un pic vrăjeal, acum nu știu, ăsta e un pamflet politic, nu luați, ce știe Daniel Niță sau, nu știu, l-am văzut și eu pe internet. Dacă aceste 3 probleme nu sunt rezolvate, nimic nu se va schimba niciodată, pentru că sunteți așa, e un cerc, okay? E un cerc vicios și nu se schimbă nimic. Dacă vrei să mintezi pentru ceva, începe cu astea 3 puncte. Abia după putem discuta despre reforma sistemului de justiție, a instituțiilor statului sau alte lucruri. Mai întâi trebuie atrași oameni corecți în politică pentru că ei nu vin. Ok? Nu cei care intră doar pentru că se pot face bani. Ăia vin. Care miros banul. Bă, ia uite bani, televiziune, alea, blam, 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 blam. Venim pentru asta. Vin ăia, care nu sunt neapărat interesați de cetățeni, ci de buzunarul lor. Acest lucru se poate realiza prin aplicarea acestor 3 măsuri. Iana, ce să vezi? Bun, hai să mergem mai departe. Să vedem ce se întâmplă aici pe piețele financiare. Sunteți pregătiți să mergem pe piețele financiare? Bam, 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 imediat schimbăm subiectul. 113.800, pică Bitcoin, ia uite la aici, pic. Vorbeam de politică, auzi și el. Hai să mergem pe danielniță.ro. Bam, deci intrați pe danielniță.ro. Fix așa, danielniță.ro, ia, bam. Vi-l pun și aici pe chat. De fapt, hai să vă pun dashboard-ul direct. Mergem direct în dashboard, bam, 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 dashboard. Așa, mergem pe dash și vi-l pun pe chat. Să intrați și voi, ia. Intrați voi aici. Bun. Deci, acest dashboard superb, aici ne uităm la total market cap undeva la urcare, 1%, astăzi se poate observa pe urcare, 1%, totuși volumele sunt problema, au fost probleme și în ultimele zile, am avut o urcare pe volume foarte mare când piața a corectat și acum când piața urcă avem niște volume slabe, chiar în scădere aici, de obicei nu arată bine și mutările în sus nu sunt sustenabile în prima fază, când vezi ceva de genul ăsta, ok? Mai ales dacă volumul nu urcă până la final de săptămână și piața urcă. Altcoin market cap, după cum vă ziceam, surprinzător pentru unii, dar urcă. Ce să vezi aici? Urcă 0,86, urca și ieri când poate piața nu o ducea atât de bine. Dominanța BTC-ului urcă și a dat un pic. Nu e unde ziceau analiștii peste 60%. E unde v-am zis eu la sub 60%. Totuși, ca să fim corecți, mă așteptam să fie până la final de lună 55-54. Nu e nici acolo. Bun, dominanța ETH, o vedem la 12,86. Aici 0,09, iar dominanța ETH e o problemă momentan aici, deoarece ETH e în moarte clinică. Cine trezește această monedă? Asta e întrebarea. Trebuie trezit așa, cu niște miliarde. Bun. Charlie Lee, sau cum îl cheamă? Tom Lee, ce faci? Dormi? Bun, Bitcoin 113.597. Ethereum 4170, XRP-ul, îl vedem aici, o urcare de 3,4, vezi? Ethereum mai slab, Bitcoin mai bine, XRP-ul și mai bine. BNB-ul după ce a avut un raliu mare, desigur cauzat aici și de faptul că nu s-a vândut prea multă monedă și că Binance e cel mai bogat exchange, au cea mai multă lichiditate,
Dar e și de faptul că, asta e destul de clar, avem Astero, despre care vom discuta imediat. Îl vedem aici la nivel de top creșteri în primele 200 de poziții, cam primul aici în ultimele 30 și 90 de zile. Okay? Astero, deoarece s-a băgat CZ foarte puternic aici. Da? Bun, Solana 213 în continuare slabă și asta e de bine. Ați văzut ce s-a întâmplat. A început Solana să urce, ne-am dat naiba, a venit corecția, da? Când a început Solana să urce. Nu e de bine când Solana urcă mai ales mai mult decât ETH. Și o să ne uităm și la această paritate Solana-ETH și imediat. Dogecoin 2.19, Tronul 0.75, Cardano la 0.92 pe urcare, stagnant, absolut nimic relevant aici în materie de corecții mari. Că n-am văzut corecții mari nici măcar de la Chainlink, care în continuare stă peste $20. Deci la capitalizările mari, big caps, ai avut o corecție momentan normală. Putem fi de acord cu asta, momentan. Dacă ea continuă, reevaluăm, dar o să mergem imediat pe grafice. Momentan este o corecție normală, ok? Și apropo de ETH, că e dramă, domnule, că pică ETH. Păi hai să ne uităm, domnilor, pe ETH. Vreți? Uite, mergem pe un grafic de genul ăsta. Facem așa, ETH USD. Deci ETH USD. Ca să vedeți ce înseamnă cripto și cât de repede se mișcă lucrurile și cât de nemulțumiți sunt încă oameni. Păi eram aici pe ETH și a picat până aici, a picat la zona asta de 1381, 1381 aici, da? În zona asta când vă ziceam în probabilitate bună că e foarte probabil să fie un bottom aici în regiunea asta. Ok, bun. Am văzut o urcare, deci de aici, da, din aprilie, deci țineți cont, din aprilie, da, din aprilie, mai, iunie, iulie, în 4 luni de zile a făcut all-time high. Deci în 4 luni de zile a făcut all-time high. Na, ia-ți-o pe asta. Deci în 4 luni de zile a făcut 257%. Bă, și nu e bine. Nu e bine. Ne concentrăm pe corecția asta. Okay? Deci ne concentrăm acum, nu ne uităm aici, că nu ne mai pasă, ne concentrăm pe corecția asta de aici. Okay? Pe asta. Cum ne-am concentrat și pe asta, cum ne-am concentrat și pe asta, și am fost urși, nu vorbesc de noi, că am fost tauri aici. Vorbesc în general. Ok? Ne concentrăm pe asta, în loc să ne concentrăm pe asta. Adică pe trend, care în continuare e prietenul tău. Deci ăsta de aici, țineți minte că aici, când mă întreba lumea, mai face all-time high ETH și am zis, băi, probabilitatea e să închidă spre 4.000 anul. Ăla era, 4.000. Nu numai că a atins 4.000, a atins și peste 4.000, s-a dus la all-time high. Okay? De ce era probabilitatea doar 4.000? Păi căzuse sub 2.000. Odată ce a picat sub 2.000 aici, probabilitatea mai mică să vezi all-time high aici în 2025. Dar, după cum vezi, Ethereum s-a dus. Acum nu e suficient că nu s-a dus la 8.000, nu știu, sau 10.000 momentan. Asta tot de cripto ține și de tiparul de investitor. Înțelegi ce vreau să zic? Care e nemulțumit, chiar și pe ETH, că a crescut în 4 luni de zile, a crescut din minim în all-time high. Adică unde mai vezi așa ceva? Unde mai vezi așa ceva? Din minim în all-time high în 4 luni. Adică e destul de mult. E destul de mult din punctul meu de vedere și ai nevoie ai nevoie aici de un lateral, ai nevoie să mai reacumuleze și ea, ca să ai o mutare mai sustenabilă, mai pe termen median lung. Că dacă se duce direct de aici în 8000 sau 7300, păi e foarte posibil să zici papa la revedere la ciclu. Dar mulți asta vor, știi? Vor să ducă direct în regiunea asta de aici și nu există răbdare pentru ETH. ETH, din punctul meu de vedere, e destul de simplist aici în această analiză. Imediat să găsesc exact, bun. Dacă ne uităm aici, se poate vedea toată lumea, e top. Păi n-ai momentan de ce să te legi aici la nivel de top. Și putem explica destul de simplu aici. Da? Ai văzut nivelul ăsta, ai un nivel de rezistență de ceva timp. 4044 până în 4100 și un pic. Se poate vedea. Ai venit aici, nivelul din mai 2021, ai rejectat, bam, s-a dus în cap. Ai revenit din nou aici, ai găsit rejectare în septembrie 2021. Bam! Ai venit pe urmă, ai făcut all-time high aici în 2021 în noiembrie. În zona asta ai urcat în 4800 și apoi ai ținut un pic nivelul ăsta. Odată ce ai picat sub el și ai găsit rejectare, te-ai dus direct în 2200, okay? În regiunea asta de aici. Cu toate că n-ai mai zăbovit pe la 2600 după. Bun, pe urmă n-ai mai pupat regiunea asta o perioadă lungă de timp, odată ce de aici din 2021, până când se poate vedea, aici ai venit și ai retestat din nou nivelul ăsta, care în 13 martie 2024. Facem o analiză tehnică intermediară, așa se numește asta, analiză tehnică intermediară. Bun,
Deci ne uităm aici la ETH, a retestat din nou în martie 2024 când ne entuziasmăm că va face all-time high. N-a făcut din nou, a găsit rejectare unde s-a oprit. În prima fază 3000, bounce, ulterior 2800 și a pus bottom-ul aici ca ulterior iară să încerce o retestare acestui nivel spre 4000 care din nou a fost rejectat și ulterior s-a întortat 2200. 2200 este un nivel de ținut pe radar, 2600 este un nivel de ținut pe radar și vă explic imediat, da? Bun, pe urmă, ia ce să vezi, decembrie 2024 s-a întors iar aici. Deci, a câtea oară a avut aici încercări? Hai zicem 3 cel puțin după ce a picat aici. 3 încercări a avut aici de a sparge zona asta. Bam, 3 încercări. Bun. S-a dus, iar n-a putut. Iar de aici ne-am entuziasmat, sparge, face, miliarde, Lambo, iar. S-a adus, a venit în prima oară 2600 și ulterior și-a găsit 2200 cu wick, un bottom un pic mai ok, cu ulterior văzând asta, dar venit desigur această corecție urmată de tarifele lui Trump și bursa americană care a văzut printre cele mai mari corecții din istorie într-o zi, okay? Ca să fie destul de clar. Bun, pe urmă și-a revenit, iar și-a testat nivelul ăsta și acum, ce să vezi, a venit în sfârșit, da, a câta oră? 1, 2, 3, a 4 oră. A venit a 4 ori, bă, și în sfârșit a spart. În sfârșit a spart zona asta, s-a dus și pe urmă s-a dus din nou și a făcut același lucru ce a făcut aici. Poate vedea. Ok, o analiză tehnică simplă, dar la obiect. A făcut același lucru ca aici. Acum, cum ne uităm la regiunea asta? Păi, cam așa ne uităm la ea. Atâta timp cât rămâne ăsta în suport și aici nu ne referim că poate mai are un week sau o zi sau două sub nivelul de 4000 care se poate întâmpla. Se poate întâmpla, cum s-a întâmplat și aici, de-aia v-am și reliefat regiunile astea, ai avut suportul ăsta aici, ai avut fake-out sub nivelul ăsta și a plecat mai departe. Dacă mergem un pic mai jos, același lucru, ai avut suportul ăsta de aici, a venit, s-a dus un pic sub și apoi te-ai dus mai departe, ok? Trendul este up și v-am zis cu ce seamănă. Știți cu ce seamănă? Cu ce seamănă? Ia. Cu ce seamănă mutarea asta de aici? Păi seamănă aproape la Indigo cu Bitcoin din bottom. Și imediat o să analizăm. Deci seamănă cu Bitcoin din bottom, ok? Bun. Deci, acum suntem aici, da? Ăsta e un nivel important. De ce? Odată ce ai retestat all-time high-ul, ai retestat suport momentan. Bine, atâta timp cât ții nivelul ăsta, orice analiză tehnică îți zice bullish. Bullish deoarece ai venit, ai retestat. Clar că ai retestat de 2 ori. Da, ai mai retestat și aici de mai multe ori. Se poate vedea până când ai făcut un fake out sub și te-ai dus mai departe. Trendul este up, e prietenul tău. El se poate schimba? Clar că se poate schimba. Primul lucru negativ ar fi să se ducă sub 3500, 3200, adică sub swing, zona asta de swing low de aici. Sub acest low. Clar că poți să faci caz că trendul se poate schimba sub 4000 aici un pic, dar eu zic că la nivel intermediar 3500 este relevant și de-aia multă lume se uită acolo. Acum, care sunt probabilitățile aici? Dacă ăsta pierde 4000 cum zic urși și se duce la 3500, probabilitatea îți spune din punct de vedere psihologic a reacției pieței că cel mai probabil nu va ține. Dacă ne uităm și din trecut, ok? Nu a ținut, adică nivelul ăla nu prea a ținut. Nici când ai urcat peste n-a ținut. Te-ai dus mai jos. Și te-ai dus unde? Te-ai dus în 2600, aici, unde e nivelul ăsta roșu. Okay. Deci dacă ăsta chiar e un reversal, targetul real ar fi 2700-2600. Nivelul ăsta de aici pentru un bottom un pic mai extins. Un pic mai extins. Tot bottom probabil o să fie, dar un pic mai extins, în care ăsta o să corecteze de aici, să vedem cât ar fi. 45%, ceea ce pentru ETH nu e, poate să facă în 2 luni, minus 45% sau în 2 zile. Bun, să facă ceea ce se numește un macro retest în range-ul ăsta înainte de fapt să facă mutarea în 2026. Și vedem cum putem scăpa de faptul că avem un bug pe TradingView. Ia uite, nu mai mă lasă. Bam, nu mai vrea. S-a buguit până și TradingView, nu-i place analiza asta. Bun, deci nu-i place acel retest în regiunea respectivă. Ok, bun. Deci 3500, de ce e foarte probabil să nu țină? Pentru că toată lumea vrea să cumpere aici. Ok. Toată lumea vrea să cumpere aici. Cum toată lumea a vrut să cumpere aici, la 3000, și mulți ați cumpărat la 3000 și apoi v-ați plâns pe nenumărate live-uri. Daniel, am media la 3000, nu se mai întoarce niciodată, dăm 2600 și-l vând. Pa, la revedere, Bun, deci piața întotdeauna vede chestiile astea dinainte, adică știe că toată lumea așteaptă 3500.
ca nivel macro în momentul de față. Ce se întâmplă de obicei din experiență, fie n-atinge deloc nivelul ăsta și spre asta înclin în momentul de față, ok, spre asta înclin, ca să fie clar, să nu atingă nivelul ăsta și rămân la ideea asta că nu va atinge 3500, sau dacă atinge, probabil se face mai jos. Mai jos, gen regiunile astea de aici. Ziceam că după FOMC cel mai probabil vom vedea un plus 30 minus 30. FOMC 1 și a fost pe aici, dacă e să-l marcăm un pic până în zona asta, eram pe la 4500. Un plus 30% era undeva în regiunea de 5800. Discutăm și despre zonele superioare pe care cred că în continuare le va atinge ETH și vă zic imediat de ce. Ok. Ar fi regiunea asta, iar la nivel jos, adică eu spre asta înclin în continuare, fără să atingă nivelul ăsta, ca să fie clar pentru toată lumea. Aici, da? La nivel invers de aici, din 4500, ar fi fost minus 30%, ai avea un 3100. Ai avea un 3100, care pot să zic, ok, 3100 nu e chiar atât de rău, nu e neapărat să ducă în 2700 sau 2600, neapărat. Dar de cele mai multe ori piața nu merge atât de liniar, adică cum așteaptă toată lumea să vină să cumpere aici. Mulți au vândut, nivelul ăsta vor să cumpere aici. Nu prea merge așa. De obicei nu dă nivelul ăla, cum n-a dat nici aici. Țineți minte câți analizi ziceau aici în regiunile astea? Mulți, desigur, i-ați uitat. Vă reamintiți doar dacă Daniel Niță n-are dreptate. Bun, vă ziceam, mulți analiști aici, țineți minte, vă ziceam, nu mai vedem 2000 și aici Daniel Niță a avut dreptate, nu mai vedem 2000. Sub 2000. A venit 2100, s-a dus mai departe și mulți analiști se întoarce, facem low-uri, înapoi 1500, 1800 de dolari, targeturi, dar na, că a făcut invers. Aici la fel, țineți minte, mulți analiști, domnule, ne întoarcem 2900, 2700 și pregăteau buy-urile pe aici, în regiunile astea. Ce a făcut? Păi nu a atins regiunile astea, adică n-a atins sub 3000. N-a atins sub 3000, n-a atins sub 2900, cum n-ar trebui într-un trend ascendent să se întâmple. Okay? A venit fake-out, ți-a păcălit, mai departe. Okay. Ceva similar, sunt două cazuri pe care pot să le cred aici în materie de trend și ce cred că se va întâmpla. Pot să zic, ok, 3800-3932 ar putea fi un fake-out aici, nu e exclus, ok, regiunea asta să fie un fake-out la un moment dat sub nivelul ăsta, depinde și de Bitcoin. Să vezi un fake-out aici, toată lumea se entuziasmează că pică, 3500, toată lumea își pregătește barul și apoi invers, ok, din regiunea asta de aici mai departe, spre regiunile superioare, cum am văzut în nenumărate cazuri de când am pus bottom. Când s-a pus bottom, păi știm foarte bine, când s-a pus bottom a fost aici. Din aprilie, mai, iunie, iulie, ai 4 luni de trend, adică n-ai atât de mult, momentan se poate și mai mult în ceea ce privește un trend ascendent pentru ETH. La momentan arată slăbiciune aici, arăta slăbiciune în momentul când din nou n-a putut să reia 4563 ca suport, iar a picat sub și iar s-a întors aici, nivelul ăsta de demand. E un nivel de demand, aici există 3 retestări, ziceam în secțiunea de Patreon că week-ul ăsta probabil va fi retestat, dacă nu închis de tot, retestat. E și o chestie pozitivă, Bitcoin a făcut un week mai mic dimineață, sub nivelul minim pe care îl atinsese, ETH și n-a făcut asta, adică n-a mai picat sub 4057, nivelul ăsta de aici relevant, pe care îl mai atinsese și aici în august 2025, ok? Bun. Deci în continuare trendul favorizează taurii. Acum, tu luând analiza asta tehnică, zici nu vând nimic, fac ca Daniel Niță. Daniel Niță n-a vândut nimic în ceea ce privește ETH. Bitcoin, v-am zis, din punctul meu de vedere, e într-o regiune în care vreau să vând, am vândut 50% din poziția de Bitcoin, deoarece cred că e mai aproape de top, okay? Decât ar fi ETH. 50% out din poziția luată când nimeni nu vroia să o ia pe bear la 20 un pic, 21.000, ok, în average. Un potențial bun, un raliu bun pentru Bitcoin peste 100.000, ce mai vrei. La ETH media, nu știu, am pe la 1500-1600. Tot profitabilitate, dar în acest caz cred că va merge mai sus și îmi pun banii pe asta. Acum tu nu trebuie să fii Daniel Niță să zici, bă, nu vând. Puteai să vinzi 10% la all-time high sau poți să vinzi chiar 10% aici, dacă ai media la 2000 sau sub 2000. Poți, ai un 2x și un pic pentru cine investește în ETH, care sunt investitori un pic mai calculați, nu e neapărat rău. Acum nu vinzi tot. Vinzi tu 10%, vinzi tu 20%, cumva să-ți mai poziționezi în caz că chiar se întâmplă mutarea respectivă și vine un Black Swan în octombrie, noiembrie, decembrie și nu mai vedem acel Q4 bullish pe care toată lumea îl așteaptă în momentul de față. Că și asta e o problemă, am zis. Okay? Sunt două chestii care pot defavoriza taurii în perioada viitoare, chiar dacă chartul arată bine.
ai acel război care poate escalada în continuare, cu toate că eu cred că se va termina după ce va escalada, asta n-am mai menționat, am uitat, ok, și tot ar fi o oportunitate bună de buy, adică dacă s-ar duce și ai vedea sub 3000 TH pentru acel Black Swan, din nou ar fi o super oportunitate de cumpărare, dar o să fie una grea de cumpărat, la fel ca celelalte de până acum. Mulți zic dă-mi TH sub 3000, îl cumpăr cu 2 mâini, la fel au zis și aici, n-au cumpărat deloc. Unii. Noi am cumpărat. Bun. Okay? Și mai e faptul că mulți sunt bullish pentru octombrie, dar momentan nu s-a terminat septembrie, vrem să vedem cum se termine septembrie. Septembrie care mulți zic, wow, ce bearish e. Păi nu e, da? Hai să ne uităm la Bitcoin. Na, uite la Bitcoin. E pe verde, băi urșilor, e pe verde, tată, uite. E pe verde, dacă vreți să ne uităm și pe graficul ăsta ca să-l vedeți mai bine. E pe verde momentan. Da? E pe verde, uite. Uite-l pe verde, e pe verde. ETH nu e. Nu știm dacă va termina pe verde sau nu. Aici, unde e? Tot BTC e, mă interesează Ether. Ia, unde trebuie să închidă Ether? Trebuie să închidă peste 4400. E exclus să termine și asta pe verde? Nu e neapărat exclus, nu e departe momentan. Momentan monthly arată așa, ai 2 luni fenomenale. Te-ai dus din 2300 în 2 luni în all-time high. Trebuie să mai ai și el o gură de aer aici, lângă all-time high, să-i mai dai și tu un pic de aer, un pic de lateral. Acum, mai e o chestie aici la ETH și apoi mergem în continuare la overview. Vă place, nu? Când vorbesc doar despre piețe financiare. Vă place. Mai facem partiul de all-time high, îl facem când trece de 5000. Am zis, când trece de 5000 îl facem. Dacă nu se întâmplă până în martie-aprilie 2026, tot facem întrunirea respectivă cu comunitatea atunci. Deci puteți oricum țineți biletele respective pentru momentul ăla. Bun. Cu Venezuela ce se întâmplă? Nu știu, nu m-am uitat. De obicei au probleme cu inflația ei. Dacă știi tu ceva, poți să zici pe chat. Bun, deci mai e o chestie aici la ETH, da? Deci ETH în continuare favorabil pentru tauri. Aici ne uităm și la oscilatori un pic. Sunt și ei cât de cât relevanți aici, mai ales daily-ul, care aici era o problemă când eram nivelul ăsta și ziceam, băi, n-am avut aceeași capitulare ca aici. Uite, aici pare că seamănă cât de cât. Începe să miroasă din nou abată, cum a mirosit aici, cum a mirosit aici când RSI eu a testat de regiunile astea de jos. Acum cât de cât ok, la nivel de o formațiune posibilă de bottom aici. Ar putea să o facă peste 4000, de ce nu? Momentan am zis, trendul în continuare, prietenul tău aici, până când trendul se sparge și închizi o săptămână sub 4000. Red flag-ul ar fi o săptămână sub 4000, ok? O săptămână sub 4000 aici, care ar duce și o săptămână sub zona de cel mai probabil 9 EMA. Dacă ne uităm la EMA-uri și facem tranziția un pic aici pe acest grafic, rapid, și ne uităm un pic la EMA-uri pe weekly, doar atât vreau să văd. Putem să ne uităm că momentan n-a testat 21 EMA 3600. Vă ziceam că nu vreau să văd acest retest la 21 EMA când era pe la 3400 pe aici, când toată lumea zicea trebuie să atingă 21 EMA la 3500-3400. Din punctul meu de vedere, poate să atingă 21 EMA, dar în momentul când e pe la 3900-4000, atunci dacă se întâmplă e ok, sau hai 3800. Ăsta poate să ducă în 3800 în momentul în care acest 21 EMA va ajunge aici. Totuși, aș vrea, din punct de vedere al trendului foarte agresiv, să țină 9. Dacă reușim să ținem 9 EMA aici, fenomenal, înseamnă că ăsta va spulbera niște targeturi mari. Dacă atinge 21... Cum o privesc eu? Dacă atinge doar 9 EMA și e bottom-ul aici, probabil ăsta se va duce pe la 8-9.000 în ciclu. Dacă atinge 21 EMA deja aici, trendul nu e atât de puternic și 6.500-7.000 ar putea să fie un final de ciclu în ceea ce privește ETH. După acest rebound de aici, ok? Vedem cât de deep poate să vină dacă corectează până nivelul ăsta. Dar e foarte importantă săptămâna asta să nu închide sub 4.150, 4.200 ar fi bun dacă ar închide săptămâna asta, deoarece din nou ar apăra aici taurii nivelul ăsta, au mai încercat de atâtea ori să-l spargă acest nivel, știi cum e, încerci, fie îl spargi, fie dacă nu reușești ăsta face bounce înapoi spre nivelul ăsta de aici, nu mai poți să-l mai spargi și atunci s-a dus. Și atunci s-a dus. Bun, mai e o chestie aici, deci hai să ne uităm la graficul ETH care arată așa în momentul de față, ok.
arată așa de aici și hai să punem un pic și graficul BTC-ului de aici, deoarece eu cred că momentan la virgulă repetă market makerii scenariul pe care l-am văzut cu Bitcoin de aici. Okay, din bottom-ul ăsta venit în 15.600. Foarte interesant că pe ETH a venit 3 ani mai târziu după ce n-a făcut mai nimic, adică a stat prea mult în lateral. Dar dacă te uiți aici din acest bottom, ia uite, poți să observi niște chestii similare făcute aici. Inclusiv ce s-a întâmplat aici, țineți minte analizele, nu? Din trecut de aici, toată lumea bearish, eram bullish în regiunea asta, la fel și aici. Dar la fel, poți să observi aceeași mutare, toată lumea aștepta să vadă 18.000, n-a mai venit, a dat un pic sub 20.000, up aici. La fel și nivelul ăsta se poate observa, ai avut un suport în range-ul ăsta, ai picat un pic sub sau l-ai retestat, ai făcut un dublu subsol aici, în regiunea asta, poate ETH, asta face, rămâne de văzut, se poate vedea prima mutare, a doua mutare, 31.000, prima a fost 2.30, a doua un pic peste high-ul precedent, ai venit, ai luat lichiditate de aici și ai stat în nivelul ăsta o perioadă, ulterior RIP. În zona superioară, când toată lumea aștepta din nou mai jos, 21.000 era targetul atunci. De asta trendurile pe cripto nu sunt glumă, okay? Te-ai dus aici, trendurile up, dar și down, se poate observa același lucru. Te-ai dus aici pe urmă, te-ai dus în 44.000, iarăși ai avut un suport venit în 40.000, retest, chiar ai făcut un nou high aici. Se poate observa peste nivelul ăsta, da? Deci peste nivelul ăsta ai avut un nou high, apoi ai venit, ai retestat range-ul ăsta, ai picat sub el, nu? Seamănă, zici că e la Indigo. Seamănă, nu? Dacă ne uităm aici la ETH, vă arăt încă o dată aceleași range-uri plecat de aici, da? Din zonele astea. Din zonele astea, același lucru, minimul la 15.000, bam, fake out, mai departe, dacă mergem pe un daily, care se vede și mai bine aici, se poate observa, da? Fake out aici, în regiunea asta, fake out aici, în range-ul ăsta, up only, fake out aici, în range-ul ăsta, up only. Mergem mai departe. Ce s-a întâmplat aici? Din punctul meu de vedere, suntem în două cazuri în ceea ce înseamnă ETH și în comparație cu Bitcoin și ce ar putea urma. Aici, odată ce Bitcoin s-a dus spre all-time high aici, vezi, la fel ca ETH și un pic peste, cu toate că structura e importantă și un pic diferită aici a Bitcoin versus ETH și discutăm despre asta imediat. Okay? Deci dacă ne uităm aici la structura asta, putem vedea all-time high-ul din 2021, aici ai încercat să-l spargi de mai multe ori, se poate observa, n-ai reușit, ai corectat aici din top, ai corectat undeva ce vor urși în momentul de față pe ETH, 33% de ținut cont, ok? Asta ar însemna un pic mai mult pentru ETH, zona aia de 40 pe care vă ziceam, dar aici ai venit cu niște Black Swan-uri. Dacă nu vedem un Black Swan, adică dacă nu crapă economia și pare că nu crapă momentan, a vorbit Jerome Powell apropo ieri, a zis dacă nu scade crește, la fel ca data trecută, a zis că piețele sunt un pic prea sus, cu toate că traducerea n-a fost aia. Multă lume a înțeles asta, a zis că sunt highly valuated sau ceva de genul ăsta. Nu înseamnă că sunt prea sus, înseamnă că sunt ok. Asta vrea să zic Jerome Powell, da, piața înțelege ce vrea ea, știi? Bun. Deci aici am avut acele probleme economice, știți foarte bine, cu Japonia. Aici a fost Japonia, week-ul respectiv și de-abia apoi s-a dus mai departe și a făcut acest high venit aici în regiunea asta de 107.000, care face confluență bună cu 1618 pe Fibonacci, de care vorbeam dinainte să-l atingă, dacă țineți minte. Dacă țineți minte analiză, vorbeam dinainte, am zis că din punctul meu de vedere chestiune de timp până când vom vedea zona asta, unde o să și vând și am vândut aici 102.000, aproximativ 102.000, depinde, n-am tras eu exact, era pe la 102.000, ok, nu ne mai chinuim, 100 și un pic de mii aici, ok, în regiunea asta, ceea ce ETH n-a făcut. Acum ETH ar putea să fie în două posturi, ar putea să fie aici, nu? Ar putea să fie aici, în care ai făcut un all-time high, ai venit atâta regiunea asta și faci un fake out un pic sub nivelul ăsta și pe urmă te duci spre 6.000, nu? Sau ar putea fi aici la all-time high, nu? Că asta ar face sens pentru mulți. All-time high și un lateral de ceva timp.
Totul va depinde de macro aici. Dacă ăsta e lateral sau nu, dacă mergem în sus direct, va depinde dacă crapă macro în octombrie-noiembrie sau nu. Vă zic sincer, adică de asta depinde dacă suntem în scenariul ăsta sau ăsta. Okay? Ulterior, chiar dacă ETH aici să ducem 2600 sau 2900, din punctul meu de vedere va repeta ce a făcut Bitcoin aici. Adică se va duce spre 1618. Asta v-am zis. Că nu e structura asemănătoare. Asta a avut o structură diferită. Asta s-a dus direct de aici în all-time high Bitcoin spre deosebire de ETH, care a venit, s-a confirmat un pic un minimum în care și de-abia apoi de aici de unde ți-a confirmat bottom-ul ăsta un pic mai structural față de Bitcoin. Adică ai niște diferențe, da, între ele, ai venit și ai retestat all-time high. Okay? Bun. Aici pentru ETH. Dar din nou, dacă e să extrapolăm un pic la nivel de unde am putea fi, e lăguit clar ETH în spatele Bitcoin. 1618 în continuare n-a fost testat, iar 1618 7251, la fel ca în cazul Bitcoin. Când vă ziceam că în toată lumea era moarte clinică pe aici, prin nivelul astea, țineți minte, vă ziceam targetul rămâne. Băi, e foarte greu. Crede-mă, e foarte greu să rămâi pe o chestie pe care ai analizat-o și o crezi că se va întâmpla. E foarte greu. Piața te va deraia de la chestia respectivă. Nu trebuie să te lași deraiat, da? De la chestia respectivă. Cum s-a întâmplat aici, de exemplu. Cum s-a întâmplat aici mai mult. Aici a fost un test suprem pentru cei care dețin Bitcoin în regiunea asta. Mulți au vândut aici, țineți minte. Tot și pe la revedere. V-am zis, din punctul meu de vedere, probabilitatea mare în continuare să atingă 1618 și a atins-o, țineți minte. A atins 1618, s-a dus și peste, după cum observăm. Nu știm dacă Ethereum are puterea asta, va depinde de foarte multe lucruri anul viitor, în 2026, ok? Dar din punctul meu de vedere, dacă luați ceva, e faptul că în continuare păstrez faptul că vom atinge 1618 în probabilitate bună pe ETH, 7200-7300. Nivelul ăsta de aici. Ce se întâmplă pe termen scurt va depinde de macro. Dacă macro nu crachează și nu avem geopolitic nimic în octombrie, foarte probabil bottom-ul e aproape. Deoarece structural asta înclină piața spre un bottom în regiunea asta de aici. Fie mai retestezi un pic sub, faci un mic fake-out similar cum ai făcut în trecut și apoi up aici pentru ETH și pe ultima parte a ciclului. Desigur, se poate întâmpla să greșești să ne atingă 1618? Da. Și asta e important de menționat, ok? La fel ca și la Bitcoin, n-am așteptat 1618 să vând. Am vândut chiar și mai jos, ok? Un 10% în zonele de mai jos, adică aici. Da, un 10% în regiunile astea. În regiunile astea de aici. Restul mai mult, clar, am vândut 100, am vândut 115, am vândut 120, până la urmă am ieșit la un 50% din Bitcoin, restul păstrez deoarece cred că și Bitcoin se va duce mai sus și ajungem acolo. Fac analiza de simplă să înțeleagă toată lumea, mai ales cei care sunt long term. Vorbim și despre termen scurt imediat, dar să mai iau niște apă. Dacă n-ați lovit butonul de like, nu știu ce faceți, asta zic. Deci dacă n-ați lovit aici, ia să ne uităm. Dăm un refresh rapid. Deci dacă n-ați lovit butonul de like, îl ducem la 1000. Nu știu ce ați făcut până acum, având în vedere câtă informație am scuipat până acum din toate zonele. Okay. Bun. Deci, dacă ne uităm aici, momentan pare că între ETH și Bitcoin există în continuare o lăguire pe care și Bitcoin o are de piețele financiare clasice momentan. Okay? Acum, de ce va depinde aici dacă ETH se duce într-un target? Hai să ne uităm unde era ETH-USD, ETH-USD pe Coinbase. Ați văzut că până la urmă majoritatea lucrurilor pe care le-am zis, cel puțin la macro, s-au întâmplat. Clar că te mai deraiază, asta zic, e greu. În momentele când se întâmplă cum nu crezi tu, e greu să rămâi pe același principiu. Acum, că o să fac shift la un moment dat să fiu urs, clar că da. Clar că da, cum am făcut și în 2021, dacă vă amintiți, cei care au fost aici în 2021 pe acest top pe care l-am văzut aici în piețe, eram cel mai mare urs. Țineți minte că mulți mă și înjurau de ce vând. Și trec în cash 70%. Nu mi se pare momentul. Mi se pare că acest ciclu
e un pic diferit, e un pic lăguit. De ce? Din cauza macroului este lăguit. Am văzut lucruri diferite față de ciclurile precedente la macro și asta a dus la o lichiditate mai slabă sau o circulație a banilor în piețele financiare un pic mai diferită față de ciclurile precedente. Niciun ciclu nu e la fel, că n-ai cum să fie la fel, dar teoria îți spune că poate să fie mai lăguit, mai nelăguit. În final, probabilitatea este să se întâmple cât de cât similar. Okay? Cu toate că lagul, să zicem, poate să fie acolo. Lagul veni din conflicte geopolitice, probleme economice, tarife, chestii, lăguit. Dar asta înseamnă că e posibil să și muți un pic mai departe finalitatea acestui ciclu. Că asta e și partea bună. Dacă Bitcoin s-ar fi dus de aici, cum face aur în momentul de față, spre un blow of top, adică dacă ai fost deja la 150.000, probabil ciclul s-ar termina mai devreme și mai rapid și mai nesustenabil în ceea ce înseamnă big caps. Dacă el totuși dăinuie și ești încă în 2026, unde cred eu că sunt cele mai mari șanse de a vedea un top undeva între mai-iunie 2020-2026, poate să se ducă mai sus de atât, adică poți să vezi chiar și mai mult în 2026 și vă explic imediat de ce. Ok? Dar având în vedere faptul că până acum ai avut niște probleme și ai făcut o pauză în ceea ce înseamnă ciclicitatea, e posibil să mai și meargă un pic mai departe ciclul ăsta decât în cazurile precedente, adică finalitatea la finalul acestui an. Mai ales dacă acest final de an nu e în așteptare, adică foarte bullish. Înseamnă că mai prelungim ciclul, dar nu înseamnă că s-a terminat și va fi în mare parte încă un test. Încă un test, da, e ca picătura chinezească. Pentru cine n-are răbdare poziționare, nu retrage măcar un pic să se poziționeze pentru ceva de genul ăsta, e nasol. E ca picătura chinezească. Așteaptă. Pentru ceilalți care au cât un echilibru, nu e chiar atât de rău. Țineți cont că în alte piețe financiare aștepți mulți ani de zile ca să poți să faci anumite gain-uri. Clar că acum bursa americană în ultimii ani a performat un pic mai bine, dar în trecut nu era cazul. În niciun caz așteptai mult mai mult pentru performanțe mari, cum l-ai văzut acum pe bursa americană în ultima perioadă, okay? Plecând din 2020 până în 2025. Okay? Bun, de ce cred că ciclul e posibil să mai meargă în 2026? Se vorbește despre tăierea dobândă, o chestie despre care n-am discutat în acest live, dar uite că am ajuns acolo. Piețele la început de săptămână cumva au tremurat din motivul că a venit Miran, știți că noi vorbeam aici pe canal de Miran, că l-a pus Trump acolo la Fed lângă Jerome Powell, ca cumva să-l controleze, să controleze comitetul ăla important de 8 al lui Jerome Powell. Clar că el este de vot, e undeva la 11-12 de votanți și mai se extinde până la 18-19, da? Corul important e de vreo 7-8, ok? Iar Miran a fost băgat acolo, era consilier pe partea economică a lui Donald Trump, în continuare are legături cu Casa Albă, el nu are importanță aici, el nu poate să stea mai mult de ianuarie 2026, dacă va sta mai mult de ianuarie 2026, deoarece el vine să suplineze un alt loc și a dat cineva demisia, o tanti și-a dat demisia, da? Am mai vorbit în videourile precedente despre macro, despre Jerome Powell și dobânda de referință. Deci el a venit să suplineze. Dacă nu găsește pe altcineva până în ianuarie, posibil să rămână, dar atunci nu mai poate să rămână la Casa Albă. Da, important e că Trump încearcă ușor să preia controlul acestui comitet. Și nu o face degeaba, nu face neapărat doar pentru a lua cumva graiul lui Jerome Powell, e și asta, dar pentru a controla comitetul și în viitor. Că asta e important. După ce pleacă Jerome Powell în mai 2026. E important ca să aibă oamenii lui acolo ca să poată să ducă mai departe situația la nivel de tăieri de dobânzi, că asta vrea Trump. 100-200 de puncte de bază, asta ar vrea. Acum, Miran a venit public și a zis, da, am tăiat dobânda, eu am fost cel care a dat 0,5, care am fost decent, adică diferit față de Jerome Powell. Jerome Powell este 25 și cu ceilalți membri din comitet, unii n-au zis deloc, în final s-a votat 25 de puncte de bază și asta am văzut. Dar Miran a zis că da, eu eram punctulețul, ați văzut în dot plot, era acolo, apărea cineva cu un 0,5, un decent, era Miran.
Și a zis că da, eu eram ăla cu 0,5, dar ce ne-a nemulțumit piețele a zis că chiar dacă eram eu cu 0,5, cred că politica monetară în sfârșit ajunge spre neutralitate. Aoleu! Piețele, cum neutralitate? Păi nu se mai taie, nu se mai face, nu se mai trece. Piețele și analiști, păi înțeleg ce vor ei. Clar că pe urmă a revenit domnul Miran și a zis că da, tăierile de dobândă vor continua. Și da, vor continua. Cel mai probabil, chiar că Jerome Powell a venit acum și a zis dacă nu scade crește și bla bla. A vorbit la conferință, nu a zis nimic și nici nu mai așa să zică nimic diferit față de ce a zis la FOMC, că e prea devreme. Adică n-am văzut nici date de șomaj, n-am văzut nici date de inflație, noi n-am văzut nimic care vor veni, apropo și datele alea de șomaj și inflație, la începutul octombrie. Șomajul și pe la jumatea lui octombrie inflația. Da, piața a zis cum? Păi Trump și-a pus acolo și să zice că am ajuns spre o neutralitate, adică momentan, nu, pe urmă a revenit și a zis neutralitatea ar fi spre 3,5% în primă fază, urmând să vedem ce se întâmplă cu dobânzile și probabil să mai tăiem încă 100 de puncte de bază după. Asta a zis după, dar în primă fază a dat-o așa și piața a zis, păi Trump pare că nu vrea să taie dobânzile, ba da, vrea să le taie și probabil o să le taie. Acum nu e nici bine să le taie cum vrea el, pentru că nu e bine. Din punctul meu de vedere, dacă pică și taie agresiv și picăm sub 2 dobânda de referință, o să fie lucruri nasoale, deoarece inflația o să revină. Și atunci o să ridice dobânzile. Și ce crezi că o să facă piețele? Păi bine? Nu o să facă bine absolut deloc. Deci aș fi de acord să continue Fedul cu aceste 2 tăieri, să facă iar pauză. Ar fi bine. Ar fi bine. De ce? Am făcut asta și anul trecut. Bă, și a mers până la urmă bine. Deci anul trecut Fedul a tăiat 50, a mai tăiat pe urmă decembrie iarăși și a făcut pauză, un an. Bă, și lucrurile până la urmă au mers bine, economia bine, n-a tăiat prea agresiv, n-a tăiat prea repede, încă mai avea pârghii în caz că economia claca și tot așa. Nu e rău dacă ai ajunge la 3,5 în neutralitate la începutul anului și ai aștepta până în mai când pleacă Jerome Powell ca să mai tai pe urmă 100 de puncte de bază, okay? Și apoi să intri în zona de euforie a piețelor și piața să miroasă că vine. Acea lichiditate să facă price in înainte, să facă blow top înainte, ok? Bun, deci de asta am mișcat piețele la începutul săptămânii negativ, deoarece domnul Miran, care acum în comitetul lui Jerome Powell, n-a fost atât de tăietor de dobânzi cât ar vrea și nu e rău din punctul meu de vedere, nu trebuie să fie deplasat rău. Adică dacă Trump zice tai-o la minus 15.000 infinit, tu o tai la 15.000 infinit, nu, îți dai seama. Vorbești și tu, cum fac ăștia pe aici la fotbal, ați văzut cu Gigi. Mai vorbești, nu e bine să băgăm pe ăla. Hai că până la urmă joacă ăsta, știi? Adică trebuie să discuți totuși la un anumit nivel. Bun. Eu cred că topul va fi în decembrie. Nu mi se pare relevant să știi exact unde va fi topul. Dacă va fi în decembrie o să ai noroc. Ok, topul. Trebuie să te raportezi la ce va face piața și cum va reacționa în perioada viitoare. Și ți-am explicat, dacă în perioada viitoare piața corectează, gen până la final de an, e foarte probabil ca topul să fie undeva anul viitor, deoarece faci spre asta înclin mai mult sau mai puțin. Nu înclin topul anul ăsta, după cum v-am zis. Nu înclin topul anul ăsta. Cu toate că anul ăsta e foarte posibil ETH să facă 5.000 plus. Dar nu înclin topul anul ăsta. Înclin topul anul viitor, undeva prin vară, acolo. Îl înclin deoarece nu cred că va fi atât de lin. Adică nu cred că va fi atât de lin cum zic analiștii. Că, domne, gata, octombrie, noiembrie, decembrie, all time high, 8.000 ETH, pa, la revedere, am închis 150.000, Bitcoin, pa. Nu e atât de ușor de obicei, ok? Deci nu e atât de ușor. E posibil să ai, la un moment dat, o încercare din nou în zonele superioare și spre asta înclin, deoarece pare că momentan formăm un bottom. Dar e posibil, nu știu, trebuie să spargă 5.000, să ducă la 5.300 și apoi în octombrie-noiembrie și apoi să-ți corecteze până în mai. Sau să-ți corecteze până în aprilie, pe urmă. Și apoi să facă de-abia topul în vara viitoare. E o probabilitate foarte bună, din punctul meu de vedere, să se întâmple asta. Bun. Eu văd o posibilă recesiune la anul prin primăvară. Așa au zis și la anul ăsta, așa au zis și anul trecut, așa au zis și acum 2 ani. N-a venit. Nu a venit. Unde este recesiunea? Vrem să o vedem și noi. Ea va veni la un moment dat, dar ți-am zis, astea sunt chestii de internet. Vine recesiunea cea mai mare din istorie, mergem cel mai... Bă, echilibru. Echilibru îți câștigă. Așa ușor. Piața mai urcă, mai ai profit. Piața mai scade, mai intri un pic. E ca un dans, am mai explicat, e ca un dans, nu poți să știi exact unde e, ok? Topul sau bottom. Poți să ai noroc odată. Poate de 2 ori dacă te lovește fulgerul, ca să ai exact topul.
exact. De exemplu, pe mine, în 2021 n-am știut că atât de perfect am făcut topul ăla și ieșirea cu 70%. Mă așteptam să fie topul, eu am zis că da, la 6 luni, cam ceva de genul ăsta îi dădeam, că poate da, poate nu. Dar am început retragerea și 70% out din mai. Ok? Pe urmă, piața s-a dus mai sus, ați văzut la final de an, unde am mai și retras ceva spre final de an. Dar piața s-a dus mai sus în primă fază, ok? În 2021, înainte să corecteze masiv în 2021 și o să urmeze măcelul din 2022. Deci piața poate să rămână irațională o perioadă, de asta nu poți să te bazezi pe ce zice ăla. Bazează-te pe ce ai în portofoliu, bază-te pe echilibru și să nu rămâi în izmene, în caz că piața urcă foarte agresiv sau scade în perioada viitoare, ok? Nu te baza că, domnule, știu eu, cel mai bun analist. Păi și cel mai bun analist din lume, dacă ghicește 5 la rând, poți să o dea în bară pe 6, pe 7, pe 8, adică cum s-a întâmplat, nu? S-a întâmplat, tarifele, merge mai jos, nu știu ce. Nu s-a întâmplat, ia-o pe asta. Ai rămas în cash de atunci, stai și te uiți. All-time high Bitcoin, all-time high Ethereum, all-time high S&P, all-time high Nasdaq, all-time high acțiune, all-time high aur. Stai și te uiți ca prost la ecran în momentul de față, că ai ieșit de tot. Salutări de la recuperare, Daniel, nu de la vomit pe tastatură, ci de la glezna mea ruptă, zice Cătălin aici. Eu cu live-urile tale să fac perioada asta mai ușoară, ia uzi. În sănătoșire gravnică, Cătălina, puteți să-i urați și voi pe chat. Bun. Prin primăvară recesiune nu, dar cred că va începe din toamnă-iarnă. Uite, mulți păreri. Toată lumea, desigur, are o părere, la fel ca la fotbal, la fel ca la politică, nu? Bun, dar nimeni n-are un plan, nu? Și nimeni n-are un echilibru. Nu ne plac astea. Planurile și echilibru nu e pentru noi. Noi vrem să zicem, bă, fraiere, am avut dreptate, ia uite, a venit recesiunea, dar dacă nu vine, nu te mai prind nicăieri, știi? Adică am văzut și acum poze. Bitcoin în corecție la, nu știu, văzusem 50.000, 60.000 sau se duce la 70.000. Știu eu, sigur. Îmi lăsase unul un comentariu și zic, păi și dacă nu se întâmplă? Nu te mai văd, nu-i așa? Nu te mai văd. Dacă nu se întâmplă, nu te mai văd. Unde ești? Bun. Mai departe, poate da, America 254 iulie topul pe piețe. Eu ce că ar face sens, v-am zis când pentru cripto, ar face sens la final de primăvară, început de vară, pe acolo. Bun, să înțeleg că topul pe ETH va fi probabil prin iunie 2026. Asta am zis și eu. Asta nu înseamnă că între timp nu mai poate avea urcări peste 5.000, ca să mă fac înțeles. Ok? Eu cum o văd? O văd că e foarte posibil anul ăsta ETH, ca să fiu destul de clar și concis, e foarte posibil că să duce mai jos, că nu aici, rămâne de văzut. În regiunea asta, momentan, seamănă bottom, discutăm despre time frame-urile mici imediat. Eu văd că fie aici, fie un pic mai jos bottom și apoi văd zona asta de aici, nu știu, 5.700, 800, habar n-am. Văd regiunea asta de aici. Și apoi aș vedea cumva o încercare înapoi în range-urile astea. Adică aș putea vedea o corecție sub nivelul de 4600, crezând că se termină. Cu cât îl facem mai repede, cu atât putem intra în scenariul ăla în care poate să stea în sfârșit și ăsta lateral câteva luni. Deci dacă faci în octombrie 5.000, dacă faci în noiembrie, poți să stai decembrie, ianuarie, februarie, martie. Poți să stai și tu 4 luni lateral și să faci mutări de genul ăsta, culminând, nu știu, cu ceva de genul ăsta, înainte să te duci spre 7200 în top, ceea ce ar fi o normalitate, adică trebuie să ai niște încercări aici în zonele astea, mai ales când intri peste zona de 5.000, ok? În care aici o să fie foarte mare FOMO peste zona asta, din regiunea asta. Ceva de genul ăsta aș vedea, nu știu dacă atât de deep, adică nu vă uitați neapărat la prețuri, dar ceva de genul ăsta, poate să vină să întoarcă, nu știu, în 4.000, poate să ducă în 5.800 și să întoarcă în 4.000 și să stea din nou în acest range, ok, între zona de 4.000 și zona de 4.800 și 6 luni, pe urmă să facă un minim pe urmă în 3.500 și de-abia apoi să ducă în 7.200 să termine ciclul sau mai sus, rămâne de văzut, asta va depinde de politica monetară, cât de mult se va duce aici și cum va arăta politica monetară și cât de repede crașează economia, că până la urmă va crașa la un moment dat. Bun. Bun, vorbim de recesiune, dar toți avem wallet-uri full și așteptăm. Unii nu. După cum am văzut în comentarii, sunt în continuare foarte mulți urși. Unii care au vândut ETH, știi că de obicei urși devin urși în momentul când vând. Și asta o prostie, adică bă, vin și devii urs.
Sau unii cumpără și devin tauri. Nu așa merg lucrurile în general, dar unii au vândut ETH prea devreme, pentru că știți, live-urile, erați aici, nu? Când mulți ziceau, dă-mi 2500 și îl vând pe tot. Păi să știți că unii chiar au vândut și mi-au și dau mesaj că au vândut. Acum, văzându-l la 4100, tu n-ai fi hater și urs? Da, desigur că ai fi. Desigur că ai fi. Ai vrea să-l vezi și tu înapoi. Nu? Ai vrea să-l vezi înapoi la 2600, poate mai reiei poziția aia. Ai vrea să-l vezi la 2500 și atunci vii și dai. Pică, face, urs, încă sunt destui. Pentru că mulți au vândut atunci crezând că ETH nu mai poate să meargă spre all-time high. Și puteți să confirmați pe live-urile din trecut. Ce era când Ethereum era la 1300? Uitați-vă pe live-ul ăla. Dăm 2500, erau 10 de persoane pe live, pe chat. 10. Bun. Nu înseamnă că toți au vândut. Până la urmă poate și-au revenit. Și au zis, nu, că se duce mai sus. Bun. Eu sunt curioasă ce zodie ești. Sunt vărsător. Sunt vărsător. Ăștia cu viitorul, cu capul așa mai nori, dar depinde. Dar de bine, unii. M-am săturat de dampuri. One moon, zice Dafti. Imediat ne uităm și la altcoin-uri, nu plecăm. Suntem live de 2 ore. Da, de-abia o încălzire. O mică încălzire aici. O mică încălzire. Ce oportunități de cumpărare ar fi? Opa, era să dau aici apa. Bun, ajungem și acolo. Uite, vă arăt aici la ce ne uităm. Sunt câteva grafice interesante, plus unele pe care le mai am pe radar. Dar hai să ne uităm un pic. Deci la ETH destul de clar. O să revenim un pic să ne uităm și la nivel micro, un pic să vedem ce se întâmplă aici. Ne-am uitat la macro, că asta interesează pe multă lume macro, că mulți nu sunt trader de moment, ok? Interesează în mare parte macro și asta e direcția din punctul meu de vedere, pe care v-am zis-o de ceva timp în ceea ce înseamnă ETH. Aici, dacă ar fi să cole, probabil ăsta va mai veni să mai facă niște zone de retest aici în prima fază în zona asta. Eu zic că sunt șanse în continuare să țină nivelul ăsta și să vedem un bounce. În continuare mențin măcar 4350 în prima fază și vedem de acolo. Clar că trendul nu se schimbă până când nu reiei 4500-4559, dar cred că de aici, odată ce rezolvăm zona asta, am putea vedea măcar un bounce aici. Asta ar fi pe termen scurt, adică termen scurt, ca să dăm și termen scurt la o parte, cam asta aș vedea, ok? Cam asta aș vedea de aici, iar RSI nu arată rău pentru o mutare de genul ăsta în perioada viitoare, nici stocasticul nu arată rău aici, ar MACD deja îți face cross din range-ul ăsta. Probleme vin pe daily, cu toate că nici aici nu ești departe de un bottom, iar stocasticul ți-a resetat. Deci ai dat reset la RSI, ai dat reset la stocastic și ești peste 4000, eu zic că e rău. Singurul care e MACD-ul aici, care ți-a dat un reset prea mare în regiunea asta. Dar astea două arată bine la nivel de reset. La weekly, dacă ne uităm un pic la weekly, și weekly-ul e un pic rău momentan aici pe ETH, deoarece n-ai atins 57, ai zona de 57 și ai zona de 53 aici. Deci poți să urci în continuare, pot face sens că ar mai putea avea o mutare mai devreme sau mai târziu aici, nivelul ăsta, înainte să reintri din punctul meu de vedere înapoi în zona superioară. Cam asta văd de la RSI și asta s-ar traduce pe termen scurt cu un bounce în acest range, 4353, poate cine știe un pic mai sus aici, în nivelul ăsta, superior de 4371, rămâne de văzut și apoi vedem dacă mai poate să aibă o încercare de genul ăsta aici la început de octombrie, final de septembrie, rămâne de văzut dacă mai poate să aibă încercarea asta înainte de revenire, ok? Cam asta aș înclina momentan. Clar că dacă ăsta chiar corectează și îl vedem sub 3800 sau sub 4000, live-urile vor fi mai multe, asta e partea bună. Partea rea e că mă voi înșela la nivel de, nu știu, partea rea pentru unii, habar n-am, pentru unii, partea bună, că de-abia așteaptă. De-abia așteaptă să revină la toca pe Daniel, de-abia așteaptă. Ba, a avut cam mult dreptate, acum trebuie să-i dăm toca. Să-i dăm toca. Dar partea bună e că o să avem mai multe live-uri. Când piața scade, atunci sunt prezent. Mai mult, deoarece atunci e nevoie mai multă și atunci sunt, nu vă las la greu.
Nu v-am lăsat niciodată la greu, indiferent cât de greu a fost. Mie, vouă, corpului meu. E indiferent, la greu nu vă las. Atâta timp cât pot să respir, puteți să contați că o să fiu aici. George, much love, man. 19 de la George, much love. Cred că tot din UK, comunitatea din UK e mare. E mare, mare, mare. Ați văzut acum că nici UK-ul nu mai e friendly în ceea ce privește imigrația. Vor și ei să dea afară imigranții din țară. Pleacă așa un val. Valul ăsta, desigur, unde credeți că se va opri? Ha? Dăm imigranții toți afară din țară, cine mai muncește? Muncește americanul? Spală WC-uri cum spălau mexicancele sau mexicanii sau ăia din UK fac acea muncă de bază? Vă pregătesc un video interesant. Sper să pot să-l filmez mâine. De fapt am două pe care vreau. Unul deja oricum vi l-am zis. Vă zic despre inteligența artificială și locurile de muncă. Sper să pot să-l filmez mâine, să-l pun vineri. Și poate unul duminică, că rămâne de văzut așa un subiect interesant. Bun. Ne uităm și la SolETH imediat ajungem acolo. Nici măcar overview nu l-am terminat neapărat. Dacă ne uităm, deci intrați pe danielniță.ro. Deci la ETH asta unde rămăsesem? Mi-am pierdut ideea. Cred că e tot la ETH sau eram să ne uităm un pic la Aster, de exemplu. La Aster eram pe ETH pe termen scurt, dacă am terminat. Asterul pare un pic topii din multe puncte de vedere, dar hai să ne uităm aici la el și apoi după ce ne uităm la acest Aster, care, da, a performat foarte bine, seamănă cu SUI foarte mult la nivel de direcție și cât de repede a urcat. Clar că încă e undervalued, imediat ne uităm dacă îl găsim. Aici, încă e undervalued, cred că se face mai sus, dar momentan a atins 1618, aici unde e zona take profit pe Aster. Poate vedea, 1618, nivel de take profit 241. Am făcut update în patron și am zis, pe Aster aveam și eu un buy. Pe Aster la 0.5 Fibonacci. Foarte aproape n-a intrat, la 1.25 îl pusesem, l-am lăsat acolo, am zis, bă, intră bine, dacă nu intră, nu intră. A fost 1.27 aici, da? Analiza de patron era de aici, din regiunea asta, ziceam, bă, intrăm acum, nu. Și mai probabil avem corecție și pe aici, prin zonele astea, ai două, ai zona de 1.42 și ai una de 1.25. Din nou m-am calicit un pic aici la Aster, mare lucru. Am mai văzut altcoin-uri care urcă, coboară, vor coborî în continuare. Bun, ăsta dă o formațiune de top local aici, se poate observa de mai multe atingeri în regiunea asta, probabil va corecta. Aici ai target 2, ai target înapoi la 1.7. 1.7 poate ar fi interesant mergând înainte, dar hai să vedem un Fibonacci real din bottom. Să vedem unde ar putea, să zicem unde ar putea fi relevant. Ar putea fi 0.5, un 1.47, 1.47, 38.2. Da, de obicei astea se opresc pe la 38.2 ca au lichiditate. De vreme când astea pică, de obicei vine lichiditate mare. Aici dacă vreți să tranzacționați sau poate vă gândiți la niște poziții long term, dar din nou, nu înseamnă că să băgați toți banii pe care îi aveți, nu? Că știu că sunt mulți păcăniști, poate, dar nu așa, adică dacă vreți să luați a zero toți banii și nu aveți un risc relevant pentru un alt coin ca Aster, care e o capitalizare cât de cât mai mare, adică nu e neapărat ceva, o capitalizare mai mică, dar totuși, dacă n-ai riscul, mai bine nu iei. Ar fi nivelul ăsta, 1.7, da, 1.7, $1.7, unde vine 38.2. Probabil șanse bune să-l atingă în perioada viitoare acest Aster. Dacă mai rămânem pe acest live, poate ne uităm și la graficul inversat de Bitcoin și ETH, sună bine. Ne-am mai uitat noi de câteva ori. Bun, Filecoin. Sunt câteva care arată bine, imediat ne uităm la ele. O părere despre Bera Chain, Bera. Ne uităm. Îl ținem pe radar imediat. Vreau să văd dacă se întâmplă ceva aici relevant atâta timp cât avem live, că mai mereu se întâmplă câte ceva ce nu vedem. Bun. Imediat mă uit să vedem ce se întâmplă. Bun, nimic relevant aici. Mai închidem din notificări. Bun, altceva, imediat continuăm. Nu plecați nicăieri, continuăm.
Continuăm. Nope, nimic relevant. Bun, Bera Chain, da, îl facem imediat. Îl facem. Ne întoarcem, da, nu mai merge tastatura sau ceva, asta. Ba. Nu mai vrea tastatura să meargă. Bun, deci ăsta, da, acest Aster probabil va corecta spre regiunile astea, uitați-vă, un pic mai agresiv de atât ar fi 23.6, ăsta de tranzacționare poate scalp un pic sub 2. Ar fi regiunea asta de 1.96, dar quick in, quick out aici pentru el, ok? Deci ăsta este nivelul ăsta. Ulterior probabil va veni un pic mai jos de atât, doar ce s-a ținut extrem de bine. Da, ne uităm și la restul imediat, câteva interesante aici pe care le vom analiza imediat. Nu plecați, dar ne întoarcem la nivel de dashboard să vedem ce se întâmplă. Puteți intra și voi pe danielniță.ro, secțiunea dashboard, și puteți face cont dacă vreți să vedeți și secțiunea de acțiuni la care n-am ajuns. Dacă vă vine să credeți 2 ore și 12 minute, veți avea timestamp mâine. Bun, ziceam Bitcoin așa, Asterul, uite-l aici, pe 30 de zile putem să observăm 2596%, pe 90 de zile 2596%, deci, din nou, e un pic târziu, fără o corecție nu vrei să te atingi, aici intri într-un potențial top local, cum s-a și întâmplat aici, de exemplu, când a picat de la 1,97 până în regiunea asta, azi vedem cât a picat. A picat 35%, ok? Cu toate că pe urmă și-a revenit dacă îl țineai. Bun, Mix Finance, Avantis, pe care o să ne uităm și asta e, Meme Core, ne plac astea volatile, astea sunt bune și poate pentru tranzacționare scalp. Merlin, care e interesant, Story, Pamfanu, care dă un pic înapoi, a crescut foarte mult, Aether, Trust Wallet-ul, care la fel cu Binance, nu? A zis zi de Trust Wallet aici, l-am analizat și data trecută, v-am zis că urcă, dacă țineți minte pe analiza data trecută. Și Drift, aici, care urcă. Suntem în zona de frică, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, în sfârșit am ajuns în zona de frică a pieței cu ETH peste 4.000 și Bitcoin peste 100.000 aici. Piața face un pic bounce, corectează de la 4,1 trilioane până în nivelul de 3,92 trilioane la total market cap. Bun, deci asta pe cripto, aici revenim și individual. Pe acțiuni avem S&P-ul pe roșu azi, deci avem Bitcoin pe verde, ieri era invers. Acum avem S&P-ul pe verde, 0,35%. Poate închidem și bursa americană să închide la 10, odată ce închidem și live pe la 10. Dow Jones-ul corectează și el, Nasdaq corectează. Da, și ziceam ieri în patron, băi, mă aștept la bounce de la cripto azi, dar ce e ciudat că bursa probabil va corecta. Și uite că da, Nasdaq o arăta bearish, corectează și poate să corecteze normal, adică e normal să corecteze dacă ajungem pe grafic la Nasdaq și S&P vă arăt. Volatilitatea, cu toate că piața corectează, e în scădere. Deci nu e un semnal că poate o să ai și volatilitate și mai mare din punct de vedere al unei scăderi. Și o corecție normală. Păi cred că n-am mai corectat 2% de multă vreme. De câte luni de zile n-am mai corectat mai mult de 2% S&P-ul? De mult. Din aprilie, mai atunci, cred. N-am mai văzut 2% corecție pe S&P. Ai multe zile la rând în care S&P-ul n-a corectat mai mult de 2%. Chiar și 1% n-am văzut de multe ori corecție. Deci a fost up only. Bun. Treasury Bond 88 aici pentru TLT-ul. Bun, tehnologia stă prost, 0,7 și trage Nasdaq în jos. Financial Services neutru, Communication Services un pic în jos. Am avut și ceva date economice la care ne uităm imediat. Healthcare-ul și în jos, Industrials în jos aici. Energia stă bine aici și Utilities, care duce S&P-ul în sus în momentul de față. La nivel de inflație le puteți vedea și pe ele aici, vom mai adăuga cu timpul, vor fi mai multe aici, putem să dăm scroll la un moment dat, dar momentan ca overview așa să vedem unde ne aflăm. Inflația urcă, șomajul urcă. Nu e chiar de bine, dar nu e nici extrem de rău, corul stagnează la 30. Non-farm payroll sub 22.000 aici, iar interest rate-ul în sfârșit a fost tăiat. Deci cumva din această problemă de aici ai rezolvat-o prin tăierea unei dobânzi de referință cu 25 de puncte de bază. Următorul FOMC, treceți-vă în calendar, se poate observa și aici, 29 octombrie 2025, da, la ora 21 vom vedea ce mai zice Jerome Powell. Până atunci, mai mult, vom vedea din nou șomaj, din nou inflație. Și apoi în noiembrie, pauză.
Pauză. Acțiunile, spre deosebire de criptomonede care sunt pe verdea, sunt în grid. Sunt în regiunea de grid a pieței. Minimum 52, maximum 66, iar maximul pentru S&P a fost 6693.75. Se poate vedea aici. Atins pe data de 23 ieri. Okay? Și acum corectăm un pic. Nu e nimic wow. Hai să individual. Individual puteți face așa. Da? Aveți toate linkurile și aici, dar și în descriere. Nu uitați, înainte să intrăm pe cripto, aveți toate linkurile aici. Da? Aveți și pinned Patreon-ul, aveți Patreon 20% reducere prima lună, cod MUN20, tot contentul premium găsiți aici, trading pentru începători playlist, nu știu, 40 de videouri câte sunt acolo, puteți învăța. Aveți toate portofoliile mele, le voi updata, sper eu, până la începutul săptămânii viitoare toate, cripto, acțiuni și tot, da, le puteți vedea cât de cât în update-ul de luna trecută aici în Patreon, plus multe altele pe care le găsiți acolo, inclusiv daily update-uri. Bybit-ul îl găsiți aici și BingX-ul. BingX-ul aveți premii, fond de premii până la 80.000 dacă n-ați luat promoția asta. Puteți intra dacă aveți cont pe BingX, da? Deci dacă aveți cont trebuie să tranzacționați și apoi dați aici go și puteți câștiga unul din premiile astea. La fel și dacă vă faceți cont, cred că puteți la fel tranzacționa, nu știu, $50, $100, puteți să vă uitați aici, puteți lua până la 15 USDT airdrop și pe urmă lucky draw aici. Deci intrați pe BingX dacă aveți deja cont, puteți vedea acolo, dacă nu, vă puteți face dacă vreți. Bun. Mergem mai departe, avem și ofertă de la Bybit, dacă faceți KYC, cred că vreo $20, aveți desigur și la OKX, care e reglementat, puteți lua până la 60.000. Okay? Puteți lua până la 60.000 aici în USDC, cu toate că aveți niște chestii de făcut. Trebuie să invitați prieteni, 200 de USDC în spot trading. Vedeți că au un bot foarte interesant de tranzacționare cei de la OKX. Nu e botul ăla pe care știți voi, gen să-i dați o sumă de bani să tranzacționeze, ci în mare parte este o automatizare. De-aia e destul de interesant. Puteți găsi și ăsta aici. Bun. Mergem mai departe. Aveți desigur și NordVPN. Aveți NordVPN aici, undeva până la 70 ceva la sută reducere pe NordVPN, 72%. Aveți și XFI-ul, la fel pentru criptomonede de cumpărat, sponsorul acestui canal. Și investiți în acțiuni eToro, portofelele, Trezor, social media, puteți găsi Instagram, poate creștem și noi aici ceva. TikTok-ul mai postez și pe acolo câteodată, dar și Discord-ul. Intrați în Discord, îl aveți jos. Bun. Butonul de like apăsat, mergem mai departe. Bun, am zis că apăsăm butonul ăsta și mergem pe cripto. MNT, facem imediat, Gabriel. Puțin răbdare. Mergem pe cripto, uite cât de frumos arată, tot într-un singur loc, găsiți aici danielință.ro, faceți cont și puteți accesa acest dashboard după ce faceți cont. Bun. Dacă ne uităm aici pe 24 de ore, Aster în continuare stă foarte bine, se poate vedea urcare de 2,28, XRP-ul stă bine, Peng-ul își revine, ține 3 cenți, destul de puternic ține 3 cenți ăsta, cu toate că urcase în 36-37, n-a putut să țină. Zcash undeva la 11,72, Aero 2,73, QNT-ul 3,62, Teta aici moarte clinică în continuare la 0,74, AMX-ul dă un pic drumul la motoare, 0,74, urcare de aproape 10%, PIS-ul 1.68, Nexo 1.64, ETHFI, al căror arată cât de cât bine astăzi, BNB-ul dă un pic înapoi, cu toate că a urcat peste 1000 și e normal să se întâmple asta. ATH-ul, POL, IP, AM, putem să vedem urcările aici. Da, ce ne interesează e ETH-ul, care e aproape pe roșu, neutru cât de cât. 7 zile, ETH minus 7%, Aster plus 876, că CZ. Teoria următoare, Hype Aster și mai vine și Lighter din spate, deci o să aibă contracandidați foarte mari aici Hyperliquid în perioada viitoare. Asta e din partea, da, e mai mult din partea BNB Chain, acest Aster. Dar din partea ETH va veni Lighter, care probabil va face ceva similar. V-am zis, dacă vreți să tranzacționați pe Lighter, faceți punctele alea se vor da în airdrop. V-am zis de mai mult timp de el, probabil va veni în perioada viitoare.
Zcash-ul aici stă bine, dar ne putem vedea, da? Deci Hype Aster fură din capitalizare. Dacă ne uităm la Aster și dăm click pe el, e pe 36 momentan. Are spațiu de manevră de pe 36, unde momentan aici Hyperliquid pe 11 are de furat. Va depinde dacă piața rămâne bullish până la final de an. Dacă piața rămâne bullish până la final de an, te poți aștepta la un Aster mergând spre zona de $4, la fel ca Sui, cum a pornit atunci. $4, poate $5 pentru Aster, să concureze destul de aproape aici cu Hyperliquid. Clar că se simte amenințat CZ, nu? Cu Hyperliquid, deoarece scad tranzacționările pe Binance și odată cu tranzacționările pe Binance și fiurile scad, nu? Și ca orice businessman încearcă și el să salveze din business, nu? Și de-aia stă în spate în momentul de față la Aster, da? Vor mai veni și alții aici. Mai veni și Lighter și vedem între cele două. Acum o corecție bună pe Hype ar fi bună. Hai să un pic pe Hype aici. Ar fi bună o corecție mai mare pe Hype, că eu cred că ulterior Hype va merge mai sus. Dar ar fi bună o corecție intermediară. Uităm la 40, uite că au corectat aici. Ne putem uita din topul ăsta de la 57. Ai o corecție un pic mai mare, măcar să atingă 33, 200 moving average. Dacă ne uităm la weekly, nici măcar n-a atins 41. Dacă punem un Fibonacci retracement de aici, putem să observăm 0,5, măcar 34, da? Măcar 30, să-ți dea măcar o oportunitate sub 30, să ducă sub regiunea asta ca să poți să ai oportunitate pe Hype. O de cine știe, să duce în 24, din nou o altă oportunitate interesantă pentru Hype aici. Ar fi bună, deja s-a dus prea sus, e ok să mai corecteze, ok? Că s-a dus destul de bine și a stat destul de bine față de altele până acum. Deci dacă aveți Hype, ar trebui poate să vă gândiți la o retragere având în vedere, măcar o parte, având în vedere că încep deblocările din noiembrie de ținut cont, ok? Deblocări destul de mari pentru Hype. Bun. Și Asterul, la fel, uitați-vă la el pe corecții, că ăsta probabil va face un bounce monstru dacă va corecta, nu știu, 30, 40, 50%, probabil va face un bounce monstru după, adică are volatilitate. Dacă vreți volatilitate, te uiți la Aster și la cele pe care le am aici în lista asta, imediat le analizăm și ne uităm și la unele care posibil să facă formațiune de bottom. Pengu care a performat bine până acum, cumva stagnează, momentan 0,3, dar totuși ține 3 cenți față de 0,05 cât a fost în bottom, ceea ce e bine, n-am vândut momentan. IP-ul aici 20, AMX-ul, AVAX-ul și uite, AVAX-ul e unul interesant, ok? AVAX-ul care mereu trece pe sub radar, dar nu mai merge tastatura. E moarte clinică tastatura. 2 secunde. AVAX, tot nu merge. Cred că s-a dus bateria. Aia e. Facem așa pe bătrânește. AVAX USD. AVAX-ul e unul interesant. Deci AVAX-ul e unul interesant la nivel de trend. Aici, uite. Uite-l cum arată, cum se mișcă. Chestii interesante, sunt câteva. Peste 200 moving average, linia roșie, de obicei se tranzacționează bine odată ce urcă peste. Altă chestie, așa arată momentan. Ai avut aici un bottom creat pe mai mulți ani. Se poate vedea la nivel de AVAX. AVAX-ul e unul interesant. Okay. Deci dacă vreți monede interesante, AVAX e una dintre aceste monede. Cel mai probabil ăsta va tinde la un 47 în perioada viitoare, dar poate 95, adică nu m-aș șoca ca asta să ducă să atace din nou all-time high. Adică din big caps ar trebui, după cum am mai zis, majoritatea să încerce all-time high. AVAX-ul nu m-ar șoca dacă ar încerca aici spre zona de all-time high, adică 95, 100, 100 și ceva. Nu faceți confuzie, asta e zona de vânzare. Odată ce se tranzacționează spre 90-100, papa la revedere. Da, e unul interesant și multe altcoinuri arată cât de cât similar ca acest AVAX. Clar că încă n-ai spart acest trend descendent, trebuie să urci măcar peste 42, ai maxim în scădere și aici vom vedea ce se întâmplă. Dar n-arată rău la trend, iar RSI-ul arată bine pentru în sfârșit o încercare reală spre regiunile superioare. Deci AVAX-ul e de unul de pus pe radar aici și e bine să le identificăm deoarece e foarte strong pe ultimele 7 zile. Probabil ceva știri vor veni aici mai devreme sau mai târziu. Cake e strong pentru că BNB Chain, Cake oricum vorbeam că se face mai sus, nu știu, 5 cel mai probabil. TIA în continuare moarte clinic.
147, nu știu ce trebuie să întâmple să trezească această monedă. Ceva, un asteroid trebuie să lovească. Fetch, probabil și ăștia vor pregăti ceva spre final de an. N-arată încă cel mai fitness. Etena așa dă un pic înapoi, dar atâta timp cât ține zona de 52 de cenți, ok, poți să te aștepți în continuare la zonele superioare după această corecție pe care o vedem, dar eu ziceam așa mai interesante. Etena era interesantă cu 2 luni, când era interesantă și performa după. Nier ar putea fi aici de un interes. Deci Avaxul era unul pe care vreau să vi-l arăt. Nier USD. Hai să ne uităm la Nier Protocol. Nu e atât de wow cum e celălalt, dar tot e bine. Adică tot un bottom structural aici frumos. Big caps pe sub mână, pe neobservate, arată din ce în ce mai bine. Big caps, Nier, Avax, adică big caps alea un pic mai vechi, poate observa, retest în regiunea de 2.7 și mai probabil ăsta va vrea să închidă măcar 5.7. Cred că în perioada viitoare și Nier și Avax vor face niște surprize interesante, deoarece merg pe sub radar momentan. Acum a mers și BNB-ul pe sub radar. Ăsta nu joacă face all time, mai n-arată chiar de bine ca Avax, arată un pic mai slab, dar aici măcar ar putea veni în regiunea asta. Okay? Și aici, de aici până aici ar fi destul de bun. Ar fi undeva 76, ar fi 145% pe Nier. Deci Nier, dacă deții Nier, poți să te aștepți în perioada viitoare la lucruri decente. La lucruri cât de cât decente. Ăsta e și el decent aici pentru. N-am mai fost în zona asta din 2024 de aici, de ceva timp, din aprilie. Deci peste un an și ceva, un an jumate. Bun, ce mai e strong pe 7 zile? Filecoin ziceați de, nu mi se pare încă strong pe 7 zile. Mai am câteva pe care vreau. Uite, APT-ul. Sunt niște teorii aici. CZ mai are o problemă. Deci are probleme cu Hyperliquid, dar are și probleme cu un Layer 1. Are nevoie de un Layer 1 ca să se bată cu Solana Sui cu astea. BNB-ul nu e neapărat în sfera aia, e mai mult monedă de exchange. Deci teoria ar fi fie Asterul, care va deveni un fel de Layer 1 exchange descentralizat, fie Aptos-ul, care e deja de la Binance Chain, BNB sau Binance Lab sau cum vrei să zici, au foarte mult Aptos. Deci Aptos ar putea fi interesant aici, din astea vechi. Mergem și la alea noi imediat. Aptos. Nu dețin Aptos, deci doar ce mi se pare interesant. Deci nu dețin Aptos, nu dețin nici Avax, nu le dețin. Dar mi se pare interesante după cum arată. Poate ceva puțin de trading se pot face. Bun. APT, stai așa, APT USD. Mă uit imediat. 2 secunde. Bun. 2 secunde. Bun, APT-ul. Dacă ne uităm la APT aici, da, asta nu mi se pare momentan. Vrei să vezi dacă ține nivelul ăsta, 3732. Arată clar mai slab decât restul și pare că vrea să mai dea un retest aici înainte de orice. Ăsta urmărește dacă face asta, adică vine din nou aici și apoi reia un 37 după ce face dip-ul ăsta spre 3 sub 3. Și apoi vom vedea dacă poți să-l rulezi până în 8 după, poate chiar 9 după. Nu e atât de strong cât aș fi crezut. Bun, mergem mai departe. Uniswap a corectat, Extremarul se ține bine, Nier am zis că e interesant, Cake, OG, DEX, ETH, FI și ăsta cât de cât ar putea fi, ETH, FI USD. Pe ce ne uităm? Hai să-l facem pe cripto. Da. Asta e interesant aici. E interesant deoarece pare că vrea să-ți spargă nivelul ăsta. Foarte interesant, mai ales că week-ul ăsta îmi place foarte mult de aici. Probabil ăsta va tranzacționa 2.4, 2.9, poate chiar 3. Da, asta îmi place. ETH FI din nou interesant, măcar pentru rularea acestui nivel de aici. Pare un bottom tehnic, după ce ai avut această urcare, ai avut din nou un bottom structural aici cu 3 minime în urcare, acum încă unul, ultimul lăsat pe din afară, de obicei măcar aici te duci, Deci acum ne vezi, asta zic, dacă nu vine ceva super wow în octombrie, e foarte posibil să ai ceva mișcări bune, inclusiv pe ETH și în octombrie aici.
Dacă nu vine ceva de la macro. Deoarece lucrurile multe dintre ele sunt pregătite, după cum vezi. Și nu numai astea, sunt și altele. Aurul urcă, 3722, o să ajungem și la el imediat. Hai să mergem și în top 200. Dot, ajungem și la Dot. Mai ajunge doar la 15. Sunt îngropat. Sergiu Doboș, de ce ești îngropat? Ai băgat prea mult? Ai băgat cu două mâini când puteai să bagi doar cu o mână sau cu un deget. Adică cu o palmă. Bun. Mai departe. La ce nu uitam? FTT-ul, undeva 23-27 pentru FTT. Ce s-a întâmplat aici de urcă FTT-ul? Păi, a venit domnul Sam Bankman. Mai știți de băiatul ăla, Sam Bankman? Sam Bankman. SBF, stai așa să-l căut. SBF. Deci, domnul Sam Bankman, pe care îl vedem aici, a zis good morning din Pârnaie. Știți că e în Pârnaie. Și imediat aici ceva aici. No, SBF is not posting himself from prison. I'm a friend posting on his behalf. Deci e un prieten care a dat acest good morning, dar nu știm dacă e sau nu. Aici, meme-urile în continuare. Uite, astea de aici. 1, no. We ain't doing this again, bro. Pagi. What? Someone finds out the crypto market is doing good. Mamă, deci dacă era asta în libertate, să câți bani avea? Îți dai seama câte miliarde avea? Era mai bogat ca CZ. Dar CZ a avut grijă să nu fie. Bun. Bună, mai departe. Deci cu asta, cu pensiile, cred că v-ați liniștit, da? Dacă pică sistemul de pensii olandez, pică toată planeta. Bun. Mai departe. Zora asta, în top 200, BIM-ul din nou s-a ținut destul de bine aici, arată fresh, BIM-ul. ZK-ul nu arată nici el rău. ZK-USD, ZK Sync. Dacă mergem pe un daily, nu arată rău, e un invers head and shoulders aici pentru ZK, frumușel la zice. Frumușel. Îmi place în continuare, probabil ulterior 11 și ăsta e pe radar aici. Măcar nivelul ăsta e posibil chiar mai sus. Nu era atâta timp cât ține bottom-ul ăsta, gen 0.44, 0.45 e ok. E ok. Deci, din nou, și ăsta arată destul de ok și BIM n-arată nici ăsta rău. Zic că și BIM dețin portofoliu de risc. Ambele. BIM. Bun, și BIM n-arată, nici BIM n-arată rău aici. Am vorbit data trecută de BIM. Nici BIM n-arată rău, probabil regiunea asta, când țineți că vorbeam de BIM și gaming și Catacomb Crawlers data trecută. Bun, avem 0014 aici, se poate observa, și apoi nivelul ăsta superior 0015, poate 2 după. Aici ăsta n-arată rău, ajungem și la astea un pic mai noi imediat. Da? Ne uitam așa la un overview. Azi avem 7 zile ce se întâmplă. 0, TVT-ul, da, TVT-ul a atins targetul ăla, TVT de care vorbeam, TVT USD, în 2 minute se închide bursa americană, să-mi amintiți. A atins chiar mai sus de targetul de 1, se poate vedea, a atins aici 1.10, 1.5, a atins aici rezistență, ok, major, în continuare seller mare aici, deci peste 1.5 spor. Asta probabil va tranzacționa sideways la infinitul infinitului aici. Și odată cu el a urcat și SPF-ul, nu? Da. A urcat și această monedă care a picat. Vezi, bă, măcar SPF-ul, spre deosebire de astea, Binance a dat mult mai rău acum dump. Asta nici măcar n-a atins nivelul ăsta de 10 cenți. Multe din ciclul ăsta au atins, vezi? Deci SPF-ul a ținut și pare că măcar a făcut și niște bounce-uri spre nivelurile astea superioare. Da, nu cred că va trece de 1.3 vreodată. QNT-ul ar putea fi și el interesant aici, nivelul ăsta probabil spre 147. Multe altcuri arată bine, în continuare arată bine, în continuare. Beracenca, aveam un super chat mai devreme. Hai să ne uităm la Bera, pentru că aveam un super chat.
Bera Chain. Ajunge și ăsta spre un bottom sau nu? Da. Da, nu e rău. Nu s-a dus până aici, nici nu trebuie neapărat. Îți creează un bottom structural în nivelul ăsta. E foarte probabil să-l vezi în 4.26 în perioada viitoare pe Bera Chain. Piața vrea să facă un full send aici, de altcoin-uri. Ne uităm și la dominanță și la celelalte imediat, da? Pare că vrea. Deci Bera Chain ai target aici. Minim în urcare, minim în urcare. Foarte bun. Sparge un 2.85, decolarea. Decolarea spre nivelul ăsta. Arată bine Bera Chain aici. Ăsta și el arată decent, vreau să văd. Da. Măcar n-a pupat vreodată în viața lui nivelurile superioare Bera Chain. Cred că se va duce, măcar înapoi în nivelurile astea de aici. Bera. Da, și Bera e interesant, și Bera e interesant. AVNT-ul ne uităm la el separat, Bera, ok, Grass ăsta a corectat foarte mult și măcar n-a atins zona aia de shortat de 1, era aproape. Linea și ăsta e interesant. Bun, Axelarul 30 nu poate să urce peste 35 de cenți, n-are voie pare. Stocks. Stonks, baby, Stonks, tot într-un singur loc, danielniță.ro. Intră, poate nu intri. Unde mi-e ciorba? Să mănânc niște ciorbă. Bun, 1.86 Google aici, 247, corecție, Apple-ul pe corecție azi. Apropo, ce ziceți de Apple 17? Să-mi iau și eu, să nu-mi iau? Sau să-l țin tot pe ăsta? Merită, nu merită? Pentru streameri așa, pentru content creators, ar putea merita ăla, Pro Max. Minus 1%, Google 1.86. Meta în continuare bine, încă mai am Meta destul în portofoliu, o să mai vând probabil peste 1000. Băncile neutre, Nvidia neutre un pic bearish, PLTR-ul corectează 2%, la fel și Oracle și Adobe. Amazon la fel, Tesla. Dacă s-a întors tăticul Elon la butoane, asta se întâmplă. Shortez Tesla până la 1000. Nu-ți mai pică. A atins 420, a avut un mic pullback după cum ziceam că se va întâmpla, dar ulterior mai sus și probabil se va ajunge spre all-time high. Spre all-time high. Se va ajunge spre all-time high și asta e de bine. E de bine. Că Tesla se duce spre all-time high. Bun, în rest cam așa arată, poți să uiți pe sectoare, nu știu, hai să luăm tehnologia simplă dacă vrem. Dacă vrem pe tehnologie. Oracle, PLT, Adobe, CrowdStrike corectează aici, Synopsys, QCOM stă bine, ServiceNow aici, destul de sus în continuare, 932 pentru ServiceNow, Micron corectează și Lam Research, IBM corectează, asta e zona de tehnologie. Zona de energie care stătea bine, azi de măcar ceva verde, uite mă că avem verde pe energie aici nenumărat. Avem Baker, avem COP, avem ExxonMobil, avem Chevron, destul de bine pe energie. Bun, putem să ne uităm la S&P în continuare, probabil va închide pe roșu. Hai să ne întoarcem la toate sectoarele, vedem pe 7 zile cum arată situația pe acțiuni. Un live complet, cum rar găsiți pe internet. Ia uite, și-am făcut și o rimă. Pe 7 zile Apple-ul conduce aici, cu toate că iPhone 7 ăsta, Google, Meta, Amazon, RIP, Tesla Plus. În Tesla și Amazon, Tesla și Apple și Oracle țin în picioare în momentul de față acest S&P și cu Nasdaq pe 7 zile. Nvidia neutră se poate observa. Iar partea Consumer Defensive slabă. Berkshire neutru. Stă pe cash, numai all-time high peste all-time high peste all-time high. Acum nu-i mai pasă nimănui. Nu facem și noi un video. Buffett stă pe cash. Păi piețele all-time high, all-time high, all-time high. Bun, mai departe. Azi nu ce s-a întâmplat. A vorbit Jerome Powell. Azi dacă nu scade crește. Deci n-a zis absolut nimic. Aici aveți și calendarul economic și calendarul de raportări și datele cheie. Mai avem una singură importantă așa. Care o să fie Core PCU pe 26, deci 2 zile. Vineri, Core PCU. Așteptat momentan în prognoză e la 3, anterior la 2,9. Aici poate să mai miște piața și Core PCU month over month așteptat la 0,2. Aici. Bun, ce am văzut? New Home Sales aici, vedem anterior 0,6, 0,8 actual. Se vând în continuare case mai multe de la o tăiere de 25 de puncte de bază
În continuare, economia ne dă niște date, ba una caldă, ba una rece, ba una caldă, ba una rece. Asta pare să fie caldă pentru economie, că bubuie vânzarea de case noi. Interesant. Interesant. În rest, nu prea vedem mare lucru. Deci mai avem doar Core PC-ul. Și apoi, desigur, avem săptămâna aviatoare, sau putem să-i dăm luna viitoare deja. Avem luna viitoare datele pe șomaj. Începem cu astea normale. JOLTS, Job Openings pe 3, ADP-ul aici, Initial Claims, Jobless Claims. Ulterior pe 5 putem să vedem Unemployment Rate-ul, care momentan în prognoză e la 4,3. Aici se poate observa. Și actual e 4,3. Non-farm payrolls-ul putem să vedem calculare 22.000, prognoza tot pe la 75 e. Se poate vedea tot pe la 75.000 o să fie cel mai probabil. Și apoi avem CPI-ul care vine pe 11, inflația CPI pe 11 aici și restul. Asta le discutăm altă dată. Avem și calendarul pe raportări economice, tot. Cine raportează? Suntem 24. 24, Micron o să raporteze aici. Vedem imediat, în 10 minute probabil. Micron, posibil. Costco ar mai putea fi interesant mâine pe raportări. Costco, să vedem ce se mai întâmplă cu consumatori. Bun, avem și ce se deblochează pe token, tot aici, deja s-a dus și luna, deja s-au deblocat tokenii ăștia de aici, vedem pe luna viitoare, ce au investitorii mari găsiți aici, consultanță cu Daniel Niță găsiți aici sau în Patreon, învață aici poți să vezi ce risc ai, faceți chestionar înainte să te apuci de investiții, să vezi ce risc ai și dacă îți permiți și multe altele care vor veni în acest dashboard. Mișto. Bun, atât. Ne întoarcem la piețe financiare și hai să luăm superchat-urile, că e târziu, superchat-ele. Imediat. Bun, mai departe. Hai să dăm superchat-ul aici, vedem dacă ne-a lăsat ceva Melissa. Pe care o salutăm pe Melissa. Să-i dă și ei follow pe YouTube. Face și Melissa YouTube. Senia Melissa, așa o găsiți. Bun. Bună seara. Bless the Ghost Chain. Much love. Te referi la Ripple. Dacă o monedă crește, nu înseamnă că o să facă ceva pe viitor. Ripple. Apropo, am și eu Ripple. Nu e asta o problemă. Am multe monede pe care nu o să vreau să le țin. Inclusiv XRP este una dintre aceste monede. Nu știu cum ar putea concura. Concurează momentan pentru că au făcut niște lobby, dar la Chain în continuare nu se mișcă mare lucru pe acolo. Adică poți să te uiți și singur, tu crezi că se mișcă. Acum îți dă seama că ești fan înrăit XRP, orice să zice eu, e ca la suveraniști cu eu pre-europeni. Orice va zice eu, tot nu contează. Și poate să fie și bine, adică. Ziceam de XRP că va face all-time high. A făcut. Asta nu înseamnă neapărat că va ține și va merge la infinit spre all-time high, din nou spre all-time high. Nu. Pe termen scurt, da. În continuare probabil mai are una. Probabil va merge 4 plus, 4, 5, rămâne de văzut. Dar acolo aș vinde cu 5 pe mâini, chiar dacă se merge mai sus. E irelevant. Profitul e profit, mai ales dacă ai intrat pe aici. Poate să facă chain-ul ce o face, să-l chemă pe Dumnezeu după pământ, să-l facă în Ripple. Nu mă interesează. Profitul e profit. Dar arată bine în continuare. Adică arată bine. Probabil va mai avea încă una. Cu toate că weekly un pic dă niște semnale ciudățele aici. Dar nu putem fi bearish pe el până când nu pică măcar sub 2. Sub 2 e RIP. RIP va închide toată asta. Atunci pică sub 2 va închide toată asta până aici. Până în 50-60 de cenți. Momentan încă e posibil să mai duc încă una. 3 topuri aici, teoria cu 3 topuri în ceea ce privește Ripple. Bun. Dar da, nu am hate pe Ripple. E doar o monedă, dar n-aș ține termen lung. Bun. GDAC. Aș lua profit. GDAC, mersi pentru cei 25 de roni. Salut, te uiți, te rog frumos pe One Chain. Ce zice? One Chain? Ăsta e? Asta? Care? One Chain. Unde? Cum îl găsim pe ăsta? Din nou, nici nu știu care e. One Kahane. Nu știu. Ăsta? Sau? Nu știu. Nu-l găsesc. Pe ăsta niciodată nu-l găsesc.
Pe ăsta niciodată nu-l găsesc, nu știu, l-am mai analizat, cred, dar nu pare că e. Nu pare că e. Sorry. Zi-mi unde îl găsesc. George, mersi încă o dată pentru super chat. Te poți uita, te rog, părere despre berea aceea. Ne-am uitat mai devreme. Da, ne-am uitat. Am văzut super chat-ul tău pe berea. Teo, mersi de 25, Teo. Bun, dacă poți, Emoria Finance, ai zis și data trecută și ai uitat. Emoria. Pe asta pare că o știu. Am mai auzit de ea. Ia să vedem. Emoria. E un pic dificil că trebuie să scriu la tastatură. Dar, e asta, nu? Emoria a picat din 04. Nu e chiar cel mai rău proiect, având în vedere cum arată momentan, pe care l-am văzut pe Multiverse X. A fost și mai rele de atât, îți dai seama. Se tranzacționează ăsta sau nu se tranzacționează? Că asta e întrebarea. Hai că se tranzacționează. Emoria. Bun, Emoria e posibil să vină aici, 0006 până nivelul ăsta de aici. Sell, cel mai probabil da, aici. Ai două zone de sell. Da, arată cât de cât decent. Acum nu știu cine controlează lichiditatea aici, ca să zic sincer. Eu zic doar cum arată graficul, că are probabilitate înapoi aici, poate aici. Și astea două zone ar fi de vânzare. Mai sus de atât nu știu dacă poate acest Emoria. Bun. Bun, mai departe. Mai departe, deci am rămas la Emoria. Să dăm pe MNT dacă se poate monaciul la Bybit. Pare că se ține destul de bine ce zone de sell. MNT. Asta suntem MNT USD. Mental. E acelor de la Bybit? Mental? Bun. Da, e peste all time high. Păi ce să facem? Să facem aici. MNT. Care vă place mai mult? Graficul ăsta sau graficul ăsta? Mental. Bun, l-aveam aici deja structurat, deci îl facem aici. Bun, Mental, da, a făcut all time high destul de frumos și acum se ține cât de cât nivelul ăsta. Partea proastă e că va corecta pe termen scurt. Cum îl văd? Îl văd ceva de genul ăsta. Mergând înapoi sub range-ul ăsta și ulterior probabil încă o încercare peste all time high. Pe termen scurt îl văd corectând în 1.4 cel mai probabil sau chiar sub 1.4 un pic. Înainte să mai vezi o mutare. E de sell, aș vinde o parte aici. Deci dacă aș avea MNT din zonele astea, inclusiv de aici, aș vinde o parte. 10-20% nivelul ăsta și restul, hai să luăm acest top și acest bottom. Ai deja 1.618 aproape atins, adică ești în zonă take profit aici. E zona 1 de take profit. Deci da, aici aș marca niște profit. Apoi, ulterior, aș rămâne pentru un 2.736, ca să-ți dau și două targeturi realiste pentru asta, după ce e ceva profit aici. Eu asta aș face, nu e sfat financiar. Aș lua ceva profit aici. Bun, mergem mai departe. Emoria Finance, am făcut-o, da, ai zis data trecută că ai uitat, da, am văzut că ai promovat Catacomb, e bombă proiectul, îmi place Catacomb, am zis, nu știu dacă voi lua o poziție sau nu în Catacomb, rămâne de văzut ce se va întâmpla după. Dar Emoria am analizat mai devreme, n-arată rău, adică am văzut proiecte mai rele pe Multiverse X decât Emoria, ca grafic zic. Crezi că Link are șanse să mai ducă în 100 în următorul an? Eu zic că poate să ducă peste all time high. Acum, dacă se duce fix în 100, vom vedea. Nu trebuie să aștepți 100 ca să vinzi. Dacă aștepți 100 ca să vinzi, poți să aștepți o perioadă. Okay. Pare că și ăsta va avea un bounce aici. Pare că vom continua acest bounce undeva 22.7 pentru Link și vedem de acolo. La macro în continuare arată bine. Se poate observa aici. Ulterior, din zona de bear, ăsta are măcar undeva 66 până în 80. Măcar. Deci aici m-aș orienta peste all time high la prima zonă take profit. N-aș aștepta 100. Okay? Asta ar fi prima zonă orientativă. Dar arată bine. Același lucru aici, vezi? Zona de bear, primul raliu, să zicem, mai coerent, împărțit în 3 zone și acum cumva stai în lateral, dar peste zona asta de 20. E bine de obicei. De obicei e bine, adică de obicei ai expansiuni din aceste tipuri de grafice, din ce am văzut eu, istoric, din 10 ani de piețe financiare.
Turkey sends AWACS radar jets to Lithuania after Russian breach. Deci se bagă turcii la mijloc. Trimit și ei niște avioane. Crezi că Link are șanse să mai ducă la Aust? Am răspuns. Ștefania, bună Daniele, crezi că mai iese teta din moarte clinic? O aștept, o analizăm. Bun. 0,74, clar mai slabă decât celelalte din piețe. Cred că va mai avea un raliu, eu aș zice în probabilitate bună, minim până în 1,7, poate chiar juna de 2. Voi vinde ceva aici? Cel mai probabil, da. Dacă se întâmplă asta, cel mai probabil, da. Din păcate pentru teta. Apoi rămâne de văzut dacă mai atinge 4, 5 sau 8. Depinde foarte mult de bull. Dar nu ne facem speranța atât de mari acum, având în vedere că aici n-a putut să țină 1,3. La fel ca la ETH. Aici a plecat sub zona de 2000, targeturi mai mici. Aici că peste 2 din nou o să încep să vând ceva la nivel de teta, chiar că performanța n-a fost extraordinară. Cu toate că o să cumulez cu BTCD-ul. Dacă BTCD-ul, am mai explicat, dacă BTCD-ul îl văd aici în 48 și teta n-a performat, atât cât e, Dumnezeu cu mila, papa la revedere, ne-a făcut plăcere, altă dată. Bun, o să o vând și pe minus, da? Deci dacă e aici pe minus se execută. Dacă BTCD-ul ajunge. Și apropo de BTCD, hai că am terminat super chat-urile. Nu mai dați că imediat ieșim, avem deja 3 ore aproape. Dominanța se luptă cu nivelul de 58,7, are un mic bounce, momentan slab, n-a putut să mențină nivelul ăsta de aici, iar nu arată din ce în ce mai bine. Nu cred că va sparge neapărat nivelul ăsta. Pare că va corecta mâine, înapoi aici, înapoi spre zona asta de 58. Pare că va corecta. A încercat mai mult să spargă zona asta, n-a reușit, zona asta fiind 58,7. Pare că mâine va corecta. Sperăm să corecteze mai mult, adică în octombrie. În octombrie sperăm să corecteze până în zonele astea. De aici 54 și poate chiar mai jos. Da, un bounce cât de cât normal. Am zis că poate să meargă, cine știe, poate merge până în 60. Totuși peste 60 n-aș vrea să-l văd. Această dominanță. Deci nu au avut dreptate cei care au zis că dominanța va face shoot up masiv la 62% în septembrie. N-a făcut. Dar stă bine, iar lucrurile arată decent. Și aici ne referim la altcoin-uri diferite de ETH, pentru că ETH, BTC nu e fitness prea. Nu știu, ceva se întâmplă aici mirositor un pic. La nivel de ETH, din nou ceva se întâmplă. Bun. Hai să facem așa. Okay. Dacă ne uităm aici la ETH BTC, mai slab decât spotul, pare că ăsta ar vrea să corecteze un pic mai mult. Vedem dacă corectează chiar până în 0032. Depinde și de spot și de Bitcoin. Dacă ne uităm aici un pic, da, am putea avea target un pic mai jos pentru asta. Deci ăsta în continuare un pic bearish, un pic bearish aici. Nu știu ce se întâmplă la ETH, ETH de la fel bearish. Și asta îți confirmă faptul că e foarte posibil ETH să stagneze în perioada viitoare și celelalte big cap și smaller cap să performeze. Uitându-te la ETHD, care încă mai are, încă n-a dus nivelul ăsta. De aici cel mai probabil va face un bounce mai mare, un pic mai sus. Undeva în 11,7. Va face un bounce mai mare și ulterior probabil va testa 16. Deci dacă vreți să jucați ETH alți, aici zona asta țineți-o pe radar. Da, mai are, pare de corectat vreo 2%. Deci mai puteți să vedeți altcoin-urile care să performeze bine față de ETH aici. Iar Sol ETH în sfârșit rejectează, ceea ce nu e rău. Nu e rău. Cu toate că pare că n-are o rejectare prea. Vedem că azi e pe neutru un pic. E pe neutru un pic după urcarea asta. În continuare trend mic ascendent aici, la macro trend descendent pentru Sol ETH, atâta timp cât ține rezistență 0053. Mai avem apoi nivelul ăsta 0062. Hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă. Închidem bursa. Închidem bursa imediat. Imediat Bloomberg. Live, vedem ce mai zic și analiștii aici și ne întoarce. Bloomberg Business Flash. This is Bloomberg Business Week. Ok, imediat.
Ne uităm și la aur și la piețele financiare clasice. Așteptăm închiderea cazinoului bursier. Bun, pare că ăștia sunt, nu vor să ne arate clopoțelul de la închiderea cazinoului bursier, nu știu de ce. Sunt un pic în spate. Ia. Philanthropy's global forum here at the Plaza in New York City. Pare că în altă direcție. Leaders that are in town, they're talking about major issues, AI, climate change, infrastructure, so much going on. And I feel like everybody's watching kind of the tech race, which I think about the story that just crossed about maybe Intel and Apple are talking. Maybe Apple makes an investment in Intel. We're going to get the lowdown on that in just a moment. Yeah, we are. In the meantime, we got a great program coming up over the next hour right here on Bloomberg Business Week Daily. We're going to speak with the CEO of the New York Climate Exchange. He's standing by. Also, Mahmoud Mohildin, UN Climate Change High-Level Champion for COP27, and the CEO of Canada's Bilateral Development Finance Institution. Da, pare că ăștia vorbesc despre total altceva. Nici Bloomberg nu mai e ce a fost. Nici Bloomberg nu mai e ce a fost. Nu știu, poate am intrat eu pe altceva, dar pare că ăsta e. Da, nu e. N-au chef să închidă piețele azi. N-au chef. N-au chef ăștia de la Bloomberg. Au zis, gata mă cu cazinou prea mult. Ne-a ajuns cazinou bun. Ne întoarcem la piețe financiare. Daniel, avem și noi un proiect nou românesc, Enfineo, o aplicație care vrea să fie gen Revolut, are și monede NF. Ai auzit de ei? Posibil, nu știu ce. Enfineo. Enfineo. Da, nu știu, nu sunt neapărat fan acestui grafic. Aici. Nu pare că poate să spargă nivelul ăsta. Aș avea grijă. Mai ales dacă pică sub zona asta. De 0013. Nu știu, momentan pare că are rezistență la zona asta de aici. 0043 și nu are lichiditate prea mare. Bun. Da, s-a închis bursa, exact. Hai să ne mai uităm pe niște proiecte de urmărit aici. Pare că piața corectează după ce se închide piața bursieră momentan. AVNT-ul ăsta care a urcat destul de puternic. E un pic relevant pe o corecție, dacă ar putea fi prins, de la un scalp, nu neapărat termen lung. Dacă ne uităm un pic, 0,5 ar veni în 1,45 și 61.8 ar veni în 1,15. Cum se tranzacționează de obicei astea? Dacă vrei o poziționare aici, pe bounce-ul ăsta, poate vrei să iei ceva take profit și stop sub nivelul ăsta, ca nu cumva, sau poți să-i dai timp până aici, până la 0,92. Sub 0,92 poți să zici papa la revedere, pentru că cel mai probabil se va duce la 0,47. Dacă continuă urcarea, duci mai departe cu ce ai, ok? Duci mai departe ce ai, după ce ai vândut o parte aici ca să-ți acoperi groapa. Să acoperi investiția sau o posibilă groapă sub nivelul ăsta de aici, ok? De obicei așa poți să te gândești la astea. La fel și la Aster. Acum Aster poate să fie și ceva pe termen lung, dar... Bun, Gras aproape de regiunea asta, în 0,9 n-a putut, bounce, up, down, în continuare, cât de cât să zicem decent, dar nu m-aș arunca aici, având în vedere asta. Având în vedere această inegalitate masivă din range-ul, aici nu e ceva la care mă uit. Linea ar putea fi, dar am mai văzut grafice de genul ăsta. Nu-mi plac. Dacă aș lua o poziție, probabil foarte aproape de nivelul de 0,022 și aș tăia poziția sub 0,2 aici, ca să nu am probleme de a rămâne blocat în așa ceva. Dar nu e ceva neapărat din astea noi. Merlin arată bine. Merlin arată bine, e o problemă. Problema e că nu s-a făcut intrarea aici. Asta e problema pe Merlin. E un pic late. Iar aici vine rezistența. Dacă aveți Merlin, asta e nivelul 0,4048. Pentru Merlin probabil va atinge după cum arată, dar aici o rezistență mare. Aici o rezistență mare, nu știu dacă poate. Ți-a închis toată zona asta făcută de market making. Aici ești în take profit zone. Pentru Merlin. Nu mă interesează, sincer. Aici era interesant. Move, se duce mai aproape de regiunea asta. Ordi e unul interesant în continuare pentru o poziționare. Ordi. Poziționare aici,
stopul ca să nu plângi sub 5 sau poți să-l faci chiar și mai tight, sub 7-7 și să targetezi un 12-20. Să targetezi un 20 ar fi frumos, că ai dubla, chiar mai mult decât ai dubla. Ori e interesant pentru poziționări în range-urile astea, la nivel de trend. Pengu era aici interesant unde ne-am poziționat mai de mult. Acum așteptăm măcar să mai aibă un leg up și poate ceva vânzări. E ok, atât timp când nu pică sub 2.6, îți încearcă aici din răsputeri ceva. Bun, ai spart nivelul ăsta de trend, l-ai retestat, toate ok, acum vrei să rei 3.2, vrei să rei 3.6, ceea ce n-ai putut să faci aici și atunci putem vorbi de o nouă expansiune spre week-ul ăsta, spre 6-7 cenți. Pump, fake out sub nivelul ăsta, peste nivelul ăsta, 0.068, era un nivel de take profit aici, cred, pe Fibonacci Extension. Erai 1.414, mai aveai un pic până în 1.618, da, clar că probabil va continua corecția aici după cum arată și va continua corecția spre 0.046, 0.039. Acum interesant ar fi 0.039, hai să ne uităm aici la un Fibonacci retracement. Ar fi 0.5 deja e atins, deci nu e atât de relevant, mai ales pe mișcările astea un pic mai micro, ai vrea mai jos. Zice că ar fi interesant 0039, da. În 0039 ar fi interesant aici pentru pump și ar mai fi nivelul de 00393. Astea două zone ar fi interesante, te-ar duce din top la o corecție de 55-61%, dar la macro ți-ar ține un minim în urcare aici. Și de obicei măcar ai bounce-uri de genul ăsta, ok? Și aici poți să ciugulești din această zonă o urcare spre regiunea asta. Poți să ciugulești ceva de aici. Okay? Chiar dacă poate nu mai face all-time high după. Bun, PETH, din nou interesant și PETH aici va mai... hai să ne uităm un pic. Va mai avea o corecție înapoi sub range-ul ăsta. Nu știu, n-aș băga neapărat mâna în foc că se va tranzacționa înapoi sub zona de 11 sau chiar 13. Arată că ar vrea ulterior mai sus. Gen, a testat primul target pe care l-am avut, 0.24, dar e foarte posibil să vezi să închidă toată zona asta, cum vezi la multe altcoin-uri. Da? Deci să închidă toată asta până aici. Până în 0.4, 0.5 și acolo vedem. Dar nu, arată bine. Un alt inverse head and shoulders aici pentru o poziționare în zona pozitivă superioară. Această monedă a lui Trump nu pare că arată fitness momentan. Nu știu, nu mă coafează la nivel de poziționare momentan. Dacă restul pieței arată bine și asta probabil va încerca, dar ulterior l-aș vrea mai mult spre 10 cenți, la fel cum s-a dus PETH spre 10 cenți, l-aș vrea și pe ăsta, pe ULFI, pentru o poziționare. Linea, am zis că nu mă interesează și cam atât, să zicem, în sfera asta interesantă. Multă lume vrea Filecoin. Ce s-a întâmplat pe Filecoin de toată lumea vrea Filecoin? S-a schimbat tokenomics-ul sau tot groapă? Ar fi interesant și file ETH. Uite, dat din greșeală. Dar hai să ne uităm la Filecoin ETH. Dacă țineai Filecoin și nu ETH în portofoliu. Nu știu, tot slab arată, având în vedere că e momentul când ar trebui să performeze versus ETH. Fil USD. Filecoin. Da, posibil să mai încerce un pic mai jos de 1 și apoi probabil o remontada de aici. Arată printre cele mai bune grafice pe care le-am văzut până acum, nu. Grafice mult mai bune decât ăsta, adică mult mai interesante. Asta, odată ce spică sub nivelul ăsta, probabilitate, chiar dacă face bounce, ulterior să pice mai jos, adică să scadă. Nu facem pleonasme. Să scadă spre nivelurile astea. Dar pe termen scurt probabil va încerca din nou aici, din nou încercare în zona superioară, dar cam atât. Da, uite, ne-am uitat la Filecoin. Nu mi se pare ceva relevant. De ceva ce vrei să scapi dacă mai face bounce prin 5, prin 7, prin zonele astea pe aici. Zici, papa, la revedere. Ți-am zis că picăm 25% pe live-ul trecut, ai râs când ți-am zis acum ești și tu urs în sinea ta, dar îți părea de bounce. Luați-vă adio, anul ăsta din februarie poate avem ceva mișcări. Uite, Elvis ne spune aici că știe exact și a știut exact. Ți-am zis eu că picăm 25%. Pe unde am picat, mă, 25%?
Cred că nu știu să te uiți pe grafic, domnule Elvis. Că vom pica 25%? Se poate, dar momentan unde vezi tu picare de 25%? Ne uităm pe același grafice sau vrei doar să zici că ai dreptate? Când nu e nicio picare de 20%. Bun. Bun, mai departe. Dar analiz tot felul de monede care majoritatea nu am auzit, iar despre monede recunoscute despre care te întreabă Jonathan nu zici nimic. Păi am zis despre 15.000 de monede până acum, nu știu cum să zic. Și uite, după cum vezi, am analizat cam tot ce se putea analiza. Ne uităm și la Solana și la restul, dar vi le-am zis pe astea interesante. Poate nu vă plac asta interesant, dacă vreți ne uităm și la altele. IOTA. Păi ce să fac IOTA? IOTA în continuare rămâne același proiect. Cu mare potențial și Reg Baby Angeli. În continuare. Ne uităm dacă vreți și la IOTA. Nu vă face speranțe de la IOTA. Bun. 4 ore pentru Ethena. Ethena a atins targetul ăsta de 0.61. Aici. Bun. Deci astea cu să vă luați adio de la bull market, de la bear market, crește sigur, scade sigur. Eu nu știu la ce content vă uitați voi, dar văd că aveți tendințe. Și astea sunt tendințe direct de cele mai multe ori. Ok? Că nu vă place, nu vă place, eu vă zic adevărul. Bun. Mai departe, avem 0.52. E posibil mai aveți un 0.52 aici. 0.52 pentru această Ethena, atât timp cât ține 0.52, ok, ai aici un fel de dublu top micro în zona asta, atât timp cât ține zona de 0.52, ai putea în continuare să vezi 1.2. Aici vom vedea ce se întâmplă. Probabilitatea în continuare în favoarea taurilor. E în favoarea taurilor, chiar corectează până în 0.42 aici. Okay. Bun. ETH 9 ca în aprilie și ETH, păi n-ai auzit Adrian la început. Depinde foarte mult de politica monetară, dacă se va duce la 9.000 sau va pune topul la 6.500-7.000. Eu nu o să aștept 9.000 să vând. Ok? Cum n-am așteptat nici 100.000 la Bitcoin să vând. Bun. Mai mișcă DOT. Imediat ne uităm și la el. Deci Ethena ceva de genul ăsta. Mai suntem și la DOT și la o Solana. Și la un UST.D înainte de a încheia treaba. Da, totul același lucru. Așa, bătrânește, pune niște minime în urcare aici. La un moment dat va încerca să facă același lucru care fac majoritatea lucrurilor. Închid inegalități. Iar la fel cum a făcut și aici, ți-a închis, ți-a redeschis, probabil va mai face încă o dată. Același target, 759.3 și pe urmă vedem dacă poate să urce spre 20 nivelul ăsta de aici pentru el. Sonic pentru Smoke Black, care mereu e aici pe chat. Mereu. Și apreciez. Bun, Sonic. Sonic, pe ce-l găsim? Sonic dolar. Sonic Inu. Sonic e force to FTM, nu? Mai bine uităm la FTM direct. Quantum. Am zis Sonic că nu găsim graficul care trebuie. Nu, ăsta arată în continuare slab. Arată ca Aptos. Arată că va veni din nou aici, iar va ține nivelul ăsta. A 15.000 oară, dar îl va ține aici Sonic. În continuare slăbuț față de restul, probabil un bounce în 0.68, dar nu știu dacă mai vezi neapărat din nou regiunea asta. Regiunea asta, dacă țineți minte, era regiunea de sell, da? Că da, e marcat aici. Spre 1.4 pentru Sonic. Dacă se va mai întoarce din nou, ai două zone acum, 0.63 și din nou 0.1419 pentru el. Bearish termen scurt, ulterior probabil bounce. Pepe. Nu se ține așa bine, asta e, nu? Pepe sau? Așa pare. Dacă te uiți pe weekly, nu e prea gros, dar am mai vorbit, ai un invers head and shoulders aici pentru el. Atâta timp când urcă peste 0.17 sau ce e aici. Ce naiba. Nu știu de ce arată așa, Pepe. Pe TradingView. Ce ați făcut, mă, lui Pepe? Bun. Unde îl găsim pe Pepe? Aveau Pepe pe Binance, da. Ăsta.
Așa. Bun, același grafic, give or take. Bam, bam, bam. Nu-mi place cum arată. Nu-mi place cum arată. Dacă va mai veni peste un 00142, din nou probabil sell la asta. Deci dacă va intra din nou în range-ul ăsta, probabil din nou sell. Adică dacă va face asta. Dar ce ulterior probabil va distribui aici. Asta e distribuție. Chiar dacă va mai face al 4-lea top în range-ul ăsta, distribuție. Okay? Nu cred că va duce gen zonele astea unde vrea toată lumea. Improbabil pentru asta. Nu e grozav, iar volumele în scădere. Termen scurt poate să ducă un 00142, dar nu sunt fan neapărat. Pare mai repede a distribuție aici decât altceva. TIA. TIA și apoi piețele financiare și-am ieșit poate o Solana ceva. TIA, vai mama, ei din mamă. Bun. E și o parte bună. Bă, n-am mai făcut nou minim. N-am mai făcut nou minim, chiar după 15.000 de corecții până pe cât le-a avut Bitcoin până acum, ține, pare nivelul ăsta. Partea proastă e că n-a ținut zona asta. De 1.5, montanii la 1.47. Vrem să recupereze 1.5, pe urmă să vedem regiune superioare. Poate să fie în continuare bottom aici pentru TIA, având în vedere că se strânge un pic trendul aici pentru TIA. Cât de cât din zonele astea. Se strânge un pic trendul și arată cam așa. Dacă eviți zona. Da, nu-mi place liniile de trend, nu-mi plac liniile de trend. Dar se strânge un pic trendul până la o mutare. Ulterior, mențin că ăsta va avea o mutare aici. 3.37. Cum vom vedea? Fie mai vine o dată aici și face asta, fie direct de aici. Rămâne de văzut. 3.37, 4.5, zonele astea. Și apoi poate un 6 pentru el. Da, slab. Slab, moartă, îngropată. Vedem cum scăpăm și pe unde. Capă cine poate. Bun, Sei și Solana și am plecat. Mâine facem mega market update în Patreon. Dacă vreți doar analize la cerere, cel mai bun value pentru voi găsiți acolo, plus restul de chestii pe care le găsiți în secțiunea de Patreon, unde aveți 20% reducere. Bun, în continuare rămâne targetul 0.44-0.47 aici pentru această monedă SEI. Okay? Arată bine în continuare zonele astea. Față de TIA arată mult mai bine. Mult mai bine. Asta e mutarea așteptată. Și apoi vom vedea dacă e al treilea top sau nu. Volumele mai bune aici. Minim în urcare. Încă un minim în urcare. Pare chestiune de timp. Continuarea asta e bună. TIA un fel de XRP, așa pare momentan. Așa pare momentan, așa pare. Bun. Mai departe, Solana am zis că e din Big Caps, Sol ETH, Sol USD, nu ETH, am zis bine. Solana, a testat 205 aici pentru Solana, ne zice ceva, ne zice că în continuare e un pic bear și e posibil să vină în 198 termen scurt. Da, probabil bounce de aici, din 198. 198-196, vedem după. Nu ne zice mare lucru, EMA-ul nu ne zice nici aici mare lucru. Ne zice că ai un suport în regiunea asta, nimic altceva. Un weekly ar fi bine să închidă peste un 200. Cu toate că pare că mai vrea să corecteze un pic. Da, un pic de corecție. Ulterior probabil și ăsta va merge mai sus, gen 265, 282. Bun, am zis că ne mai uităm pe USDT.de și un total 3 ar mai fi interesant. Bun, hai să ne uităm aici pe USDT.de. Un mic bounce ar putea fi în cărți. Deja l-am văzut până în regiunea de 4.58, acum corectezi. USDT.de, bine, imediat facem și o concluzie. Probabil va corecta spre nivelul ăsta de aici. Aș fi șocat dacă ăsta s-ar duce din nou și am vedea, similar cum am văzut în cazurile precedente, un week în 5.2, să se ducă acum până în 4.8 sau 4.7, n-aș fi neapărat șocat aici. Dar în continuare arată bearish, indiferent cum o dai aici, indiferent cum o dai. Iar nivelul ăsta pe care l-am identificat de un an
e din nou cel mai important. Odată ce pică 378, poți să te aștepți altcoin season, poți să te aștepți TH 6000, poți să te aștepți toate. Și apoi ai următorul target care vine în 3.2 și apoi ai 2.53 până în 1.9, unde aici ar putea fi finalul de ciclu, în zonele astea. Okay? Și aici reevaluăm situația. Total 3, partea bună este că a ținut nivelul ăsta de 1.06. În continuare bine, tatonează zona de all-time high pe care a făcut-o aici Total 3. Total 3 arată bine în continuare, uite cum arată la macro. Zona de altcoinuri. Arată în continuare ready. Are nevoie de o scânteie. Pentru a avea măcar targetul de 1.4 aici pentru asta. Bun, altceva. Ne mai putem uita la graficul. Două chestii interesante. Le-am zis și în Patreon, dar ne putem uita la invert scale. Inversăm graficul. Dacă inversăm graficul ăsta, e bullish sau bearish? Întreb pentru un prieten. Păi e bullish, nu? Vedem că toate aceste urcări s-au dus în final. Uite cum arată. Uite cum arată pe weekly aici. Arată bine sau arată rău? Nu știu. Pare că arată rău. Pare că e gata să dea în jos în continuare. E mereu un caz interesant când nu ești convins de un grafic. Întoarce-l un pic. Termen scurt încă mai moțăie. Putem să vedem că am mai făcut asta și aici. Am moțăit 73.000 și apoi sub minim. La fel și pe aici la fel. Dacă ar mai face, nu știu, o urcare, o scădere în 104.000 și apoi asta, n-ar șoca pe nimeni. Okay? Dacă ne uităm și la ETH, un caz și mai interesant. Dacă ne uităm, țineți cont de zona asta de aici. Țineți cont de această zonă aici, unde Bitcoin a zăbovit un pic, a retrăsat de mai multe ori, până când a spart-o, se poate vedea. Acum, dacă mergem pe ETH, tot pe acest invers scale, ce putem observa? Hai să facem altul. Asta pe Bitfinex. Bun, ce putem observa? Putem observa același lucru. Că în sfârșit am retestat nivelul din 2021. Cumva, povestea e destul de clară, ești lăguit. Că acum ăsta ar putea veni să mai facă ce a făcut și în trecut Bitcoin, adică să vină până aici 3900, poate nu știu, mai sus, habar n-am, nivelurile astea, în final, rămâne de văzut, dar în continuare, dacă te uiți la weekly, arată așa. Arată așa, momentan. Bun, ARB, da, văd că multă lume vrea ARB, deci îl facem. Uitasem de el. Reîntoarcem scale. Arbitrum. Bun, noi suntem un pic la Arbitrum aici. Termen scurt același lucru. Problema ta e că nu poți să menții nivelul ăsta. Nu poți să menții nivelul de 0.49 ca suport momentan. Totuși la macro nu e rău, ai același lucru, ăsta ar putea să fie în continuare un minim în urcare, atâta timp cât ții 0.36. În continuare arată decent, ulterior probabil vom vedea în probabilitate decentă 0.76 aici, iar EMA-urile un pic slăbuțe, deoarece dacă închizi această săptămână sub 0.45 e nasol, dacă o închizi peste e bine. Dacă e nasol, putem retesta un 0.36, dar din nou probabil vor veni buyeri aici, similar ca în cazurile precedente și vei încerca poate un minim în urcare la macro un pic mai avansat. Dar același lucru, vreau să mă uit un pic la RSI aici pe Arbitrum, pe weekly. Pare că ar mai vrea un pic de corecție pe zona asta, dar ulterior probabil zona superioară va fi pentru Arbitrum mai devreme sau mai târziu. Bun, mixed feelings un pic aici în piețe. Rămân la ideea că bounce-ul până la urmă va veni aici, chiar dacă ETH poate mai retestează pe termen scurt zona asta. Ar trebui măcar să vină să retesteze zonele astea superioare. Ar mai putea între timp să mai ducă week-urile astea încă o dată
gen așa, sau poate chiar un pic sub, înainte de a vedea remontada de aici. Bun, hai să ne uităm un pic acum și pe Stonks și să ieșim. Bun, Stonks, VIX în continuare slab, adică în regiunea de jos, niciun fel de bounce momentan. S&P-ul aici a închis la un minus 0,28. Nu e să zici că e prea rău, având în vedere, ai 2 zile în sfârșit pe roșu. Nu e prea rău și ziceam, ăsta poate să corecteze chiar până aici, adică în 6500 și nimeni nu o să-i zică absolut nimic, având în vedere cât a urcat. E un pic problematic pentru cripto momentan. E un pic problematic deoarece dacă ăsta își continuă corecția, mi-e greu să cred că criptomonedele vor reuși să țină singure. E posibil să se mai aibă încă una, 6583, înainte să facă din nou bounce de aici. Țineți pe radar 6583. Nasdaq, deja ai făcut un bounce aici la final de program, e bine, atât timp cât ții, uite, nivelul de 24.407 pe care l-a testat. Bine, aici, un pic mai bine, ai venit a testat 9 EMA-ul și mai sus. E bine în continuare aici în ceea ce înseamnă Nasdaq și S&P. Spre blow-off top, clar, mai devreme sau mai târziu, ambele. DXY prinde un pic de avânt aici. Un pic, vedem cât îl ține. Din nou dublu subsol, e posibil să-l ține până în 98, avântul ăsta măcar. Meta, neinteresant, n-avem timp. NIO și Baba, da. Chinezăriile în sfârșit dau drumul și la motoare și în sfârșit o să fac bani cu aceste acțiuni pe care le dețin de ceva timp. NIO deținut pe radar 9,76 și apoi 13,14, iar Baba deja a atins targetul, da, primul target 174 atins, n-am marcat încă profit, dacă marchez vă anunț pe cei din patron din secțiunea de acțiuni, iar la ăsta 194, aș vrea undeva în range-ul ăsta. Poziționarea mea a fost aici pentru Baba, dar v-am și zis că Baba arată bine. În sfârșit chinezările dau drumul la motoare, not bad. Aici totuși va veni ceva rezistență. Tesla marșează spre all-time high, cred că dacă nu săptămâna asta, săptămâna viitoare vom vedea all-time high. La nivel de all-time high, hai să luăm corecția asta macro de aici, ar fi 618, dar în prima fază ai avea un 506 aici. Dar ulterior probabil un 610 pentru asta. Okay. Ce mai vedem? Meta, Circle în continuare slab, mai ales dacă se listează acum, asta USDT-ul, probabil va veni și va face ce am zis că va face, adică sub 100 și ulterior chiar spre zonele astea. Și aici poate o poziționare n-ar strica neapărat în asta, dar îl aștept. Bun, am vorbit aici de acțiuni. Commodity. Gazul natural, probabil un pic mai jos, 3. Și vedem ce se întâmplă. Neutru momentan, nimic relevant. La fel și petrol. Petrol un pic a dat drumul la motoare. Inflația, dar până când urcă peste 65,9 și mai are 76 la macro, nu ne putem face griji mari. Treasury bonds. La bonds, US10-le urcă aici, nebunește un pic. Weekly-ul la fel. Am mai făcut asta. 4-3 probabil și rejectare, iar TLT-ul își formează acest bottom care poate să dureze multă vreme până îl vedem. Mai avem la metale aur 3731, a spulberat un pic zona de 3725 pe care o aveam ca target pentru aur și acum un pic corectează. Să sperăm că o să continue această corecție. Sub 3617 ne putem face speranță aici, ceea ce înseamnă aur. Greu de shortat așa ceva. Mai repede vrei să aștepți niște zone de a avea o încredere mai mare, gen zona asta, 3616 sau 3600, pentru a putea să te gândești la ceva shortat aici. Cupru urcă și el un pic, are de recuperat de ce a făcut Trump aici.
Bun, cam atât pentru astăzi. Vă reamintesc, toate linkurile aveți în descriere de la exchange-uri. BingX aveți aici. O să vă pun pe chat. Bam. Stai că nu merge. Nu merge, am uitat. Trebuie să dau de aici, trebuie să iau baterii. Trebuie să iau baterii aici la asta. Aveți desigur și aveți desigur aici se poate vedea și OKX-ul. Bam. Și multe alte linkuri pe care le puteți vedea. Patreonul pe care a pus Melissa mai devreme, puteți vedea NordVPN-ul, vi-l pun și pe ăsta, îl folosesc de vreo 4-5 ani de zile fără probleme și m-a ajutat destul de mult pe acest NordVPN, mai ales când plecam prin afară. Aveți o rețea destul de mare aici. Faceți cont și pe danielniță.ro, aveți și ETF-uri pe Toro, aveți aici și desigur și XFI, aveți mai jos. Bun, portofele le găsiți și pe ele, Instagram, dați și un Instagram aici. Dați și pe Instagram rapid. Imediat. Bun, dați și un Instagram aici că nu strică Real Daniel Niță, da? Deci Real Daniel Niță, fix așa. Așa am găsit și pe Twitter, Real Daniel Niță. Vedem ce se mai întâmplă. Sper să filmez video mâine, pe care vi l-am promis, și să-l postez vineri și vedem dacă vine și ceva duminică sau nu la nivel de video. Live numai dacă piețele corectează. Atunci da, vom face non-stop, la foc intens, dacă corectează ETH sub 4000, vom vedea ce se întâmplă acolo. Cam atât pentru astăzi. Ne auzim în următorul. Vă mulțumesc că ați fost aici. Sper că ați rămas cu lucruri bune. Dacă ați rămas, butonul de like vă aparține aici. Desigur, comentarii după. Ce credeți voi că se va întâmpla în perioada viitoare? Să dăm și pool-ul. Ce s-a întâmplat cu el? E cam 50-50. Stalemate aici. Corecție 49%, maxime istorice 51 din 2500 de voturi. Aici se poate vedea. Bun. Concluzia finală, asta este, termen scurt, am mai zis-o, termen scurt, e foarte posibil să mai retestez week-urile astea, de aici, bam, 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 bam. Ulterior vine bounce-ul din punctul meu de vedere, în probabilitate decentă, înapoi 4300, 4350 și vedem ce se întâmplă aici. Avem dacă noaptea asta mai retestăm week-urile astea sau mai facem încă unul mic sub nivelul ăsta înainte de un bounce și apoi reevaluăm, vedem ce se întâmplă la final de septembrie și vedem octombrie dacă ne face surprize la nivel de macro sau nu. Bun, cam atât pentru astăzi. Stay safe, much love, numele Daniel Niță, mă găsiți pe toate rețelele de socializare, aveți toate linkurile în descriere, ne auzim. Much love. See, it looks like banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la cap. două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.